Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. the show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. Oh, da, bum, baby, suntem live seara de Cripto, episodul 38 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, avem atât de multe subiecte de discutat în această seară în care o să fiu gazda voastră pentru aproximativ 2 ore, 2 ore jumate, 3, depinde cât mă țineți aici. Dacă sunteți privitori pe acest canal în momentul de față și sunteți pe chat, să începem în forță și lăsați un comentariu, lăsați un like, lăsați tot, deoarece avem multe de discutat și informația este top ca de fiecare dată, deoarece stau și analizez piețele de dimineață când mă trezesc până seara, ca un robot, bam, ca să vin cu cele mai bune știri posibile și imposibile și toate știrile din lume, dar și cele mai bune analize, desigur. În acest live, desigur, vom discuta despre ce se întâmplă în piețele financiare, deoarece a fost un șoc săptămâna trecută venit din piața muncii și vom discuta despre asta. Am și postat un short despre ce s-a întâmplat în piața muncii, în care șomajul a venit la 4,2%, adică în zona de așteptare, dar am văzut o scădere de la NFP, adică Non-Farm Payrolls, adică cât
Câte locuri de muncă s-au adăugat în economia americană în ultima lună? Și ne uităm desigur pe iulie, da? Întotdeauna ne uităm cu o lună în urmă la aceste date. E bine, preconizarea era 115.000, vă zic din creier, deci dacă mai greșesc, vă zic din creier, 115.000, iar locurile de muncă au venit undeva, nu știu, undeva între 73 și 76.000. Deci într-o zonă un pic mai scăzută, dar nici asta n-a fost șocant. Șocant a fost zona de revizuiri și acolo Trump a luat foc imediat, deoarece revizuirile au fost masive, undeva la 200, da, ați auzit bine, 256.000 de locuri de muncă au fost tăiate din economia americană, revizuite de fapt, dar da, tăiate în luna mai și iunie. Deci pe ultimele 2 luni de raportări în care datele arătau extraordinar de bine, pare că nu erau bine deloc. Și eu vă ziceam de fiecare dată cu aceste date financiare că, mai ales la NFP, la non-farm payrolls, la joburile adăugate, nu ne putem uita ca lumea la ele, deoarece astea mereu sunt revizuite. De cele mai multe ori în jos. Am mai văzut asta scenariu și anul trecut. Incredibil cum se repetă cumva situația din anul precedent în care am avut alegerile și înainte piața muncii a făcut un mic crack și Jerome Powell a tăiat dobânda de referință. Dacă ați fost pe live-ul cu Jerome Powell și FOMC-ul, țineți minte că aveam o analiză destul de pertinentă și destul de bună cum văd eu situația pe dobânzi și pe piețe. Țineți minte că vă ziceam la Jackson Hole, vă ziceam desigur la ședința precedentă că Jerome Powell nu va da niciun hint că taie în septembrie și nu va tăia dobânda de referință, dar vă ziceam eu că până undeva în august la Jackson Hole, la un simpozion, nu e, că nu avem luna asta august, nu avem FOMC, avem în septembrie, dar există acel simpozion care și anul trecut Jerome Powell a dat tot acea tendință că va tăia și a tăiat. Data asta pare că nu este diferit, pare că la acea ședință, la acel simpozion, nu ședință, undeva între 21 și 23 august, deci în câteva săptămâni de acum încolo, Jerome Powell va da hintul că taie în septembrie, deoarece piața muncii este în scădere, în sfârșit, este în scădere, oricum noi am mai vorbit că ea stă pe un butoi de bulă și probabil va exploda la un moment dat și Jerome Powell va fi prea târziu, cum a zis Donald Trump și pare că acum are și ceva dreptate, probabil știa el ce știa când a zis asta. Dar la simpozionul ăla mă aștept ca Jerome Powell să facă rocada romană, desigur și să anunțe că va tăia dobânda de referință undeva în septembrie pe 17, deoarece acolo avem următoarea ședință FOMC. Da, deci ăsta era scenariul, pare că mergem spre el, având în vedere că probabilitatea de tăiere din momentul de față este de 90% plus. Deci suntem pe drumul cel bun și da, uite, titlul scrie așa frumos, scenariu perfect, urmează ce așteptăm cu toții, desigur toți din comunitate, că restul poate așteaptă alte lucruri, dar ce aștept eu? Asta era ideea în ceea ce privesc aceste tăieri de dobânzi și piețele pe reacție. Nu va fi ușor, zic eu că în următoarea săptămână încă o să avem volatilitate, mergând spre datele de inflație pe care le vom vedea undeva săptămâna viitoare. De săptămâna viitoare vom da datele pe inflație și dacă inflația nu vine prea ridicată, atunci o să avem și o confirmare că cel mai probabil se va tăia dobânda de referință, da? Dacă sunteți aici în chat încă, lăsați un comentariu ce credeți voi, da? Deci eu cred că piețele vor mai avea o situație de ciop, cum vă și ziceam. Ethereum probabil va mai testa în sus, cum și ziceam pe Twitter dacă mă urmăriți, că cel mai probabil vom avea o urcare în zona superioară, dar va fi din nou rejectată, ceea ce s-a întâmplat ieri. Din nou am avut o rejectare. De ce? Donald Trump în continuare pare că vrea și el prețuri mai scăzute. Face, ce nu face, aduce tarifele astea din nou în joc și acum a pus 25% tarife pentru India adiționale, deoarece ea mai aveau 25, acum a mai pus încă 25, a ajuns la 50%. A mai pus și pentru Switzerland, Elveția, mai pe românește a pus și pentru Elveția, nu știu cât era, undeva peste 30% tarife și pentru ea. A venit și președintele elvețian, s-a dus la Trump mai devreme și a plecat cu mâna goală. Momentan n-au ajuns la niciun deal. Iar cei din India au zis că ei nu sunt în momentul de față impactați de aceste tarife sau cumva nu impactează momentan. De ce a pus Trump tarifele astea? Vrea să oprească războiul dintre Rusia și Ucraina. Iar Trump a făcut 180, a făcut din nou rocada când îl pupa pe Putin, a zis să-l pup Putin până când, să-l pup pe Putin până când Putin nu a zis nimic, adică n-a pupat înapoi, ok? Și a făcut invers, acum a zis, bă, Rusia e rea, Putin e rău, face, zice, promite, dar pe urmă, cum vă ziceam eu pe live-uri, Putin promite, dar pe urmă se duce și bombardează acele orașe. Deci nu poți să te încrezi în Putin vreodată. Și i-a tăiat
să zicem așa, India a pus aceste tarife deoarece indienii luau petrol ieftin de la ruși, da? Și asta vă ziceam eu de vreun an de zile. Deci de vreun an de zile vă ziceam că acești indieni, India, ia petrol ieftin de la ruși și nu numai că îl ține pentru indieni, da? Îl și vinde mai departe. Cui? Puteți să vă uitați și voi să căutați, că aveți informații, inclusiv Uniunii Europene. De-aia prețurile la petrol n-au fost atât de mari, de-aia prețurile la energie n-au fost de mari, deoarece au făcut rocade de genul ăsta prin India. Pare că se taie momentan. Această mutare a lui Trump nu nenorocește doar India și Rusia, dar și Uniunea Europeană, care lua petrol de la indieni mai ieftin un pic, că îl vindeau un pic mai scump decât îl cumpărau de la ruși. Și desigur era acel lucru ca Uniunea Europeană să nu cumpere direct la ruși, era acest interpus India între cele două. Zic o mutare interesantă a lui Donald Trump. Vedem dacă Putin se mișcă, că pe tarifele alea pe care le-a pus Trump nu dă 2 lei, vedem dacă se mișcă de data asta. Momentan indienii au zis că nu vor înceta să cumpere acest petrol de la ruși, dar vedem cât mai durează. S-au întâlnit niște delegații Statele Unite cu Ucraina și cu Rusia, se întâlnesc în momentul de față, posibil să vină niște vești bune de acolo la un moment dat. Măcar o înțelegere de încetare a focului probabil va urma, iar piețelor le va plăcea asta, da? Bun. Raportările financiare au fost foarte bune, aproape perfecte. Dacă îi spun ce s-a întâmplat cu Tesla, da, și Tesla este cât de cât ok. Raportările financiare, după cum v-am mai zis, vor fi bune, cu toate că mulți ziceau, să vedeți, raportările financiare sunt bune. Apple a urcat azi undeva la 5,1%, deoarece Trump va anunța, nu știu, că Apple face nu știu ce investiție de 100 de miliarde în Statele Unite. Probabil vorbește, nu știu, într-o oră, două, nu știu, o să vorbească Donald Trump la un moment dat când suntem pe acest live, o probabilitate bună. Și vedem ce mai zice atunci între timp, da? Bun. Deci, cam asta s-a întâmplat în sfera financiară. Acel timeline pe care vi l-am explicat în live-ul precedent, poate îl mai găsesc, este pe masă în momentul de față cu un priced in până pe 17 septembrie. Teoria mea, încă live-ul ăsta poate să fie un e-mail, puteți să faceți și gluma asta pe chat, dar teoria mea, ca să vă zic de la început, ciop încă o săptămână, două, adică sus-jos, e posibil să mai ai o încercare un pic mai joasă la un moment dat, market makerii să-ți inducă ideea că piețele merg în jos și spre final de august piețele în sfârșit să înceapă urcarea, mergând spre zona de FOMC de 17 septembrie, acel price in. Deoarece piețele, da, acum aproximează ce se va întâmpla, adică aproximează că dobânzile în sfârșit se vor tăia, dar mai e până atunci ce e drept. De asta, momentan, piețele n-au avut o reacție prea mare. Mai sunt datele pe inflație, cred că o să vedem încă date pe șomaj, da, o să vedem alte date probabil pe șomaj la începutul lunii septembrie și probabil o să mai vedem încă o inflație. Deci de asta piețele încă n-au avut o reacție atât de mare, deoarece se gândesc, băi, mai e până pe 17, se pot întâmpla multe până atunci, poate piața muncii își revine până atunci, poate inflația urcă până atunci, ok? Și poate se întâmplă lucruri mai nasoale și nu mai se taie dobânda. Acum ăștia au zis că da, probabil vor tăia de 2 ori, dacă lucrurile rămân așa, probabil se va tăia. Acum probabilitatea e de 90%, vedem săptămâna viitoare după inflație. Inflația care nu cred că poate să urce atât de mult, cel puțin acum în zona asta, nu? Că ne uităm pe iulie, deci pe iulie sezonier, oricum inflația este mai mare pe durata verii. Dar dacă urcă mai mult din pricina acestor tarife, vedem la următoarea ședință de inflație, nu știu, care va fi săptămâna viitoare. Bun. Dacă sunteți pe chat aici, lăsați un comentariu. A picat și ultima chestie din domino, ultima piesă din domino, a murit Ion Iliescu. Poate să înceapă altcoin season-ul, zic, să-i dăm drumul la altcoin season, știu. Toată lumea zice, băi, nu mai moare Iliescu, în sfârșit să zicem că uite, a murit. Dar na. Aia e, nu putem bucura cum se bucură poate alții pentru moartea unui om. Aia a făcut rele, a făcut. Știm foarte bine Iliescu, nici acum nu știm ce s-a întâmplat la Revoluție în 1989. Chiar scriam pe Twitter. Asta că nu știm. Bun, cât de interesant este poporul român? Păi puteți să vă uitați cât de interesant este poporul român, adică noi, ca români în general. L-am urât pe ăsta, de fapt prima dată ne-a plăcut de Ceaușescu când a venit atunci, în perioada aia comunistă la început, după Gheorghe Udej, a venit Ceaușescu, o forță nouă, binișor la început, pe urmă, îți dai seama, spre finalul mandatului a făcut-o de oaie, știm foarte bine cozile alea cu cartele și toate cele și l-am urât foarte tare pe Ceaușescu, da? L-am urât foarte tare, că atât de tare l-am urât că ne-am bucurat că a murit în ziua de Crăciun. Deci, pe Ceaușescu, desigur, l-au omorât în zona, nu noi, dar l-au omorât securiștii vremii, l-au omorât atunci în ziua de Crăciun și a fost o bucurie foarte mare că am scăpat de zona de comunism.
Și după el a venit Ion Iliescu, care la fel a fost primit foarte bine, a câștigat alegeri, nu știu, 70-80%, cred că 80% a câștigat alegerile, cu chiu, cu vai, cu alea, cu sunete, cu trâmbițe, primit foarte bine, Iliescu. Și acum, undeva în 2025 ne bucurăm că a murit. Deci ăsta este poporul român, îl iubești, îl urăști, ăștia suntem cel puțin momentan, vedem ce se mai întâmplă până în 2069, cine știe. Acum, glumele pe internet sunt nenumărate în ceea ce privește Iliescu, le puteți vedea și voi, mulți au zis să așteptăm 3 zile că cine știe, poate nu e în final. Da, nu suntem aici să facem glume, am zis, moartea unui om, l-ai urât, dar nu mai, gata, s-a dus lângă Ceaușescu, acum dau noroc împreună. Desigur, Ceaușescu, care nu știm foarte bine că a murit în Cuba în 2003, deci în niciun caz n-a murit la Revoluție, o glumă. Bun. Sunteți pe chat, lăsați comentarii, mă uit, nu uitați butonul de like ca să ducem acest live sus și dacă mai aveți prieteni, grupuri, orice pe ce activați, dați și live-ul ăsta pentru ca mai mulți oameni să învețe despre piețele financiare și poate să vrea să investească în piețele financiare, deoarece nu e rău să investești. Bun? Dacă ajungem la 1000 de like-uri, vine Altcoin Season, să mulțumim lui Iliescu că suntem 95% proprietari. Nu știu dacă trebuie să-i mulțumim lui Iliescu că suntem 95% proprietari, a făcut și lucruri bune, a făcut și lucruri rele. Iliescu asta zic, posibil mai multe rele decât bune, asta e destul de clar. Bun. Da, uite, cineva îl înjură pe Iliescu aici. Înțeleg că hate-ul este mare, dar nu, omul nu mai e. S-a dus, ați văzut că s-a dus ăla, cum îl cheamă, celălalt Ceaușescu, nu? Că tot așa îl cheamă parcă Ceaușescu, s-a dus cu coasa la el și a așteptat acolo să moară până când a murit. Știi bine, el a fost bătut atunci de oamenii lui Iliescu, știți foarte bine, în anii 90. Bun, ai grijă de cine vorbești. Da, nu vorbim de rău de nimeni, nici de Ceaușescu, nici de Iliescu, ne spunem o opinie aici. Noi vorbim de rău de oameni, adică ce am ajuns aici pe acest canal. Deci crește cripto sau nu până pe 17. Păi ce am zis mai devreme, Constantin? Adică am zis la ce mă aștept. Mă aștept încă vreo 2 săptămâni de chop-chop, adică nu mă aștept neapărat ca piețele să urce de acum, dar undeva de pe 15-20 august mă aștept la urcări. Dar ne uităm imediat pe grafice, deoarece să mă trebuie să analizăm probabilitățile, că nu sunt eu aici mama Omida. Da, poate am dreptate de multe ori, dar mama Omida în niciun caz nu sunt. Bun, hai să vedem. Alex zice la Glina, Mihaelo cu Iliescu. Ok, nu știu ce vrea să zică Alex aici. Să ne bucurăm în tăcere de Iliescu Silent Party. Da, mă, uite cum suntem noi ca nație, știi? Nu știu, n-am mai văzut o nație să se bucure atât de tare. Nici nu știu aia care și-au dat jos liderii mari pe care au avut până în țările astea un pic de lumea treia. Tot nu cred că s-au bucurat în zona, nu știu, un Gaddafi sau nu cred că s-au bucurat atât de tare când ne-am bucurat noi că a murit Iliescu, unii dintre noi, adică ca să fie destul de clar, sau când ne-am bucurat noi că Ceaușescu a murit în ziua de Crăciun pe 25, nu numai el, inclusiv soția lui. Adică chestia asta nu cred că trebuia să facă, dar na. Acum, istoria este istorie. Sunt destul de convins că nu știm tot adevărul la ce s-a întâmplat în 1989. Am teoria mea în ceea ce privește 1989, dar mai bine o țin pentru mine. Bun. Piesa asta este hit. Iliescu nu mai este. Desigur, a murit. Zice aici Corneliu. Litecoin arată foarte bine, da, păi toate aceste companii încearcă să facă același lucru pe ce au făcut pe Bitcoin, inclusiv Toncoin, a zis el ieri Pavel Durov, o companie o să acumuleze 500 de milioane în Toncoin și Toncoin un pic a crescut, la fel și la Litecoin sunt companii care fac același lucru care au făcut pe Bitcoin MicroStrategy și altele și pe Ethereum fac acum Bitmain și altele, ok? Bun, deci o să vedem din ce în ce mai mult asta care ulterior o să ducă la o mare bulă, sunteți convinși, nu că o să ducă la o mare bulă, deoarece nu poate să fie, adică sustenabil pe toate altcoin-urile sau pe altcoin-uri în general, chestii de genul ăsta, la un moment dat nu o să mai fie sustenabil și atunci o să avem din nou un mare bear. În acest live, dacă sunteți cuminți și dați comentarii pe chat și apăsați butonul de like, facem o macroanaliză pe Bitcoin, una probabil amânată de ceva timp, ne uităm la un macro Bitcoin deoarece el în final ne va spune când vom avea acest top pe piețe, deoarece știm foarte bine că atunci când Bitcoin intră într-o zonă un pic mai de top și celelalte piețe financiare, inclusiv bursa, suferă de multe ori sau chiar pun topurile. Dar asta nu înseamnă că dacă Bitcoin pune topul, nu mai putem vedea o fereastră de 2, 3, 4, 5 luni și pentru altcoin-uri și mai ales pentru ETH. Și o probabilitate bună, dar Bitcoin e greoi și asta se vede destul de clar, adică de la fiecare urcare la fiecare urcare din ce în ce mai greu și asta îți arată într-un fel că mergi spre un
un top mai local sau final în ceea ce privește Bitcoin în următoarele 6 luni. Cât de sus se poate duce? Teoria mea e că nu va atinge 200.000, teorie similară ca în 2021 când toată lumea cea că atinge 100.000, n-a atins, a atins 69.000, ziceam că probabil topul este în zona respectivă și am vândut 70% din ce dețineam. La fel și în 2017-2018 toată lumea cea că se duce la 50.000, topul a fost la 2017, pare că din nou se repetă istoria în ceea ce privește Bitcoin și pare că vedem o distribuție în momentul de față, nici Sailor nu mai are atât de multe pudră de a cumpăra Bitcoin în momentul de față, deci cumva ajungi în zona aia în care poate nu mai ai cumpărători, nici măcar BlackRock nu mai e atât de mult dispus să cumpere în momentul de față Bitcoin, mai repede poate Ethereum în momentul ăsta, deoarece e poate un pic mai sexy, na? Poate să crească un pic mai repede decât crește Bitcoin în momentul de față. Deci Bitcoin, din punctul meu de vedere, la o probabilitate de vreo 60-70%, că nu putem avea 100% în ceea ce privește piețele financiare niciodată. Și uite aici cum se schimbă lumina, o să-mi iau niște lumini un pic mai interesante când am timp, când o să am timp să fiu și eu un YouTuber de la profesionist, să nu se mai schimbe lumina aia, bam, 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 bam. Dar până atunci vorbim de chestii mai concrete și nu ne interesează neapărat lumina, ne interesează cum să ne poziționăm mai bine și cum să învățăm mai multe lucruri despre piețele financiare și despre economie în general, pentru a crește, că asta e foarte important. Bun, Diu se zice aici, de ce crezi că totul e la Jerome și ce se întâmplă cu ce scriu americanii? Ia să ne uităm aici în rapoartele alea. Nu cred că în 2017 când ai cumpărat BTC te gândeai la asta, ne întoarcem la ceva serios, grafice poate. Da, dar nu mai suntem în 2017 DUC, ok? În 2017 Bitcoin nu știa multă lume de el, nu făcea parte din sistemul financiar, nu poți să te gândești la asta. Momentan Bitcoin face parte din sistemul financiar și se mișcă destul de aproape de bursa americană și de aur și de alte aseturi financiare. Deci cumva Bitcoin e parte și cripto devine din ce în ce mai mult parte din sistemul financiar clasic, ok? Și asta desigur are reacții și la nivel de macro, adică la date macro. Da, oamenii nu se uitau în 2017 la asta, adică la date economice și la ce se întâmplă, deoarece Bitcoin era mult prea mic ca să te poți gândi la aceste date economice și ce se întâmplă de fapt în spate și la zone de lichiditate și la multe alte lucruri, ok? Ți-am zis așa mai pe scurt ca să înțelegi ce cred și de ce cred că trebuie să ne uităm la aceste date de data asta, ok? Față de 2017 când poate nu te gândeai la aceste date. Acum este diferit, nici măcar ciclul ăsta nu mai este la fel, după cum ai observat și tu, nici ciclul viitor nu mai va fi la fel și o să vorbim și despre asta. Cred că ciclul viitor va fi diferit și de bear market, dar și de bull market în ceea ce privește cripto. Cred că va veni un mini ice age, dacă nu un ice age pe cripto, în ceea ce privesc multe altcoinuri în următorul bear market, ok? Iar cele care vor rămâne, cum am mai vorbit, vor avea trilioane în capitalizări. Dar da, ciclurile nu or să mai fie la fel, adică la fel cum au fost până acum în ceea ce privește cripto, deoarece cripto când era în 2017 cât avea Bitcoin în capitalizare, chiar și când a ajuns la 19.000, avea puțin, vreo 200-300 de miliarde, era mic, acum cu cât urcă piața, cu atât mai depind și de alți factori, că Bitcoin e pe la 2 trilioane în momentul de față, adică e foarte sus, e greu să-l mai miști, știi, atât de repede. Bun. Nimic nu va mai fi cum a mai fost odată. Da, o să vezi în următorii 10 ani că nici valoarea nu o să mai fie privită la fel. Imaginați-vă ce o să facă AI-ul în legătură cu cum privim noi valoarea, cu sistemele financiare, cu sistemele politice, cu tot ce ne înconjoară. Okay? Recesiunea, că vorbeam de recesiune, nu cred că vine acum. Recesiunea cel mai probabil va veni când vom urca în șomaj peste 4,5%. Momentan nu suntem acolo, deoarece nu se dau oameni afară. Asta ca să se înțeleagă. Nu se dau oameni afară, numai că nu se mai adaugă atât de multe locuri de muncă cât se credea sau chiar nu se mai adaugă cât era așteptat. Și asta e o problemă și asta e un început, să zicem, pentru ca piața muncii să fie în declin. Dar declinul adevărat o să vină în momentul în care se vor da oameni afară. Țineți cont de următoarea chestie în ceea ce privește șomajul. Când șomajul va începe să urce și companiile vor da oameni afară, întrebați-vă de ce vor mai angaja oamenii înapoi. Și asta o să fie o problemă
foarte mare, deoarece odată ce va veni recesiunea respectivă, de asta zic, la următorul punct de inflexiune, când vom avea următoarea recesiune va fi chiar mai diferită decât am văzut până acum. Și știu că ați mai auzit acest cuvânt, dar probabil va fi în ceea ce privește piața muncii, nu neapărat piețele financiare, dar piața muncii. Gândiți-vă așa, multe locuri de muncă acum sunt încă locuri de muncă, da? Deoarece multe companii încă nu și-au pus la punct automatizările și AI-ul. Multe și-au pus, dar nu dau oameni afară, deoarece încă îi mai țin, dar țineți cont că în momentul în care o companie nu o să mai aibă profitabilitate, o să dau oameni afară, pe urmă o să-și facă sistemele de inteligență artificială și de automatizare și apoi o să se gândească, nu, tu dacă ai fi CEO, bă, de ce să-i mai angajăm pe ăștia? Corect? Corect. Și atunci va fi o mare problemă, o perioadă de timp, până când aceste companii din nou vor veni pe profit din ceea ce privește că vor da oameni afară și atunci AI-ul va face profitabilitate pentru ei și toate sistemele astea vor face profitabilitate pentru ei și atunci o să ajungi într-un sistem de UBI. UBI, care este Universal Basic Income, care dacă te gândești într-o sferă un pic mai ezoterică, dar nici chiar ezoterică, ar putea fi un socialism. Ar putea fi revenirea acelui socialism. Oricum ați văzut acum pe internet toată lumea că se uită la Ceaușescu, ați văzut că Ceaușescu a fost un lider bun, bla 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 bla, ce vedeți acum pe internet. Asta nu este random, ok? Probabil acolo se va ajunge, în zona respectivă. Da, deoarece acolo, în socialism, da, se promitea că totul să fim egali, domnule. Totul să fim egali în așa, totul să primim aceeași educație, totul să primim aceleași lucruri, dar de fapt nu era așa, deoarece o mână de oameni din nou controlau lucrurile și erau mult mai bogați decât restul, mult mai bogați și apoi sistemul a picat. Acum în UBI e posibil să fie un pic diferit, deoarece nu ne mai bazăm neapărat pe o economie reală, ci pe una virtuală și pe una a roboților, ok? Care ar putea să fie diferit și un pic mai sustenabil, adică să primești niște bani stând. Acum, imaginați-vă cum ar arăta o societate de genul ăsta care probabil va deveni realitate în următorii ani. Nu știm exact că vor fi 10, 20, 30, 50 sau 3 ani. Nu știm exact când se va întâmpla, dar pare că probabilitatea este din ce în ce mai mare ca acel tip de societate să se întâmple. Atunci gândește cum vei mai primi valoarea. Care vor mai fi prețurile în momentul ăla? Adică, na, gândește că poate roboții vor face chestii mai rapid decât face omul în momentul de față și vei avea, nu știu, milioane de roboți, poate miliarde de roboți la un moment dat. Nu știu exact, clar că va fi un cap, mai ales în Uniunea Europeană, că nouă nu ne place asta, vom fi speriați de partea asta de robotizare, dar după cum vedeți, chinezii și cu americanii nu sunt, iar Elon Musk face roboți în momentul de față pe bandă rulantă. Momentan, da? Deci aia nu vor fi speriați. Dar gândiți-vă cum va arăta valoarea atunci, că asta e foarte interesant de văzut, nu? Din ce va veni valoarea atunci dacă valoarea nu va mai fi privită că tu te duci la un job să faci bani, să-ți cumperi niște chestii, să trăiești și să alea. Cum o să fie atunci valoarea privită? Și eu v-am zis, dinainte să vă zic că Murad, dacă țineți minte, eram undeva în 2021, chiar am fost la Andrei Brătucu, vă ziceam community. Community o să fie chestia aia care o să-i apropie pe oameni și o să facă foarte multă valoare. Oamenii vor găsi foarte multă valoare în chestia asta de comunitate pe care o avem și noi în momentul de față. Da? Nu știm cum se va face acea valoare formată în comunitate. Nu știu dacă va fi tokenizare sau va fi altfel privită, dar omul întotdeauna vrea să aparțină de ceva. Deci community destul de clar. Apoi omul vrea experiențe. Experiențele vor fi foarte importante. În orice dacă ai UBI poți să ai și anumite experiențe care pot fi în viața reală, pot fi digitale, pot diferite. Okay? Deci experiențele întotdeauna și distracția combinată cu experiențele astea cel mai probabil vor fi foarte, foarte mari mergând în viitor la nivel de valoare, adică vor crea valoare. Okay? La nivel de bani nu știm exact cum se va transforma societatea sau la nivel de politic, habar n-avem cum se va transforma societatea, e destul de greu de preconizat chestia asta, dar nu cred că va mai fi cum e în momentul de față. Da? Și atunci intrăm în teoria marelui reset, care nu e doar o teorie din punctul meu de vedere, o să fie realitate mai devreme sau mai târziu, doar că sistemul nostru financiar nu este unul pe care te poți baza pe termen lung. Asta e destul de clar. Deja suntem în sistemul ăsta financiar, nu știu, de vreo 100 de ani, ăsta mai nouț așa, de când s-a format Federal Reserve undeva până 1913 și sistemul american. Cam 100 de ani suntem momentan în sistemul ăsta, mai fost și în alte sisteme în trecut similare, dar ăsta pare că momentan a durat destul de bine și a adus foarte multă
valoare, dar nu-l putem susține deoarece în final știm foarte bine ce este acest sistem financiar și cum sunt banii în momentul de față creați. Deci un sistem de genul ăsta care tinde spre un Onzi, nu? Că se bazează mult pe cei de jos, din pătura de jos, să nu-și pună întrebări și alte chestii, să muncească 9-5, nici asta nu va mai fi 9-5, dați seama, omul, când 9-5 deja generația asta acum, nu Z, cum e, cred că Z, habar n-am, generația care are acum vreo 18-20 de ani, 21 de ani, ei nu mai privesc valoarea similar în momentul de față, nici nu mai privesc munca similar în momentul de față, deoarece tehnologia a schimbat totul. Acum se trezesc cu tehnologia în brațe, cu telefonul în brațe, cu TikTok în brațe, cu toate astea și nu mai vor să lucreze un 9-5. De-aia mulți dintre ei încearcă în online, în alte chestii. Deja se transformă sub privirea noastră societatea, fără ca să ne dăm seama cum s-a mai transformat și în trecut. Da? Părinții noștri nu erau așa, noi suntem diferiți și fiecare societate și fiecare generație adaugă ceva sau e un pic diferită față de cealaltă. Bun, dar știu că mulți dintre voi ziceți astea sunt doar teorii de conspirație. Din punctul meu de vedere nu sunt teorii de conspirație și vor fi realitate. Și cripto are un pas bun, un lucru bun care probabil va adăuga la această economie partea de tokenizare, deoarece probabil acolo se va ajunge să tokenizăm tot, cum a zis Larry Fink, deoarece Larry Fink nu este nebun, face parte din clasa aia mare de acolo, știi, alora de sus care pregătesc într-un fel, se pregătesc pentru acest reset planetar, care va veni. Eu nu cred că e o teorie de conspirație. Acum știu că sunt teorii că nu știu ce familie, cu nu știu ce familie, nu e neapărat așa. Cumva oamenii își dau seama că sistemul ăsta financiar va face un crack destul de mare la un moment dat și trebuie să vină ceva să-l înlocuiască, că altfel ne ducem naiba cu tot, deci nu mai știm cum să privim valoarea și societatea o ia razna. Că asta e problema. Noi ca oameni ce facem? Știi? În momentul în care, băi, nu mai avem loc de muncă, nu mai găsim, ok, în locul ăla de muncă, că îți place, nu-ți place, măcar te duci la el și te simți că faci ceva. Adică cum îți mai găsești drumul în viață? Știi, o să fii fără drum. O să fii ca o găină fără cap. Știi, o să băi, unde? Ce fac azi? Știi, adică totul să fim așa, amorțiți. Și atunci îți dai seama că societatea o ia razna într-un scenariu de genul ăsta. Și atunci vrei să vii cu ceva cumva să ții societatea cât de cât sub control. Bun, hai să vedem opinii pe chat despre treaba asta ce am vorbit până acum. Bun, o revoluție colorată, dar altfel. Vă salut din Australia. Cât este ceasul în Australia, Andrei? A sunat Fire să întrebe care valoare. Da, o să întrebă din ce în ce mai mult care valoare, deoarece societatea va ajunge într-un punct în care, îți dai seama, va fi cât de cât de nerecunoscut la un moment dat în timp, deoarece odată ce nu mai poți să vezi valoare în multe chestii, societatea face breakdown, cumva se distruge într-un fel în primă fază, deoarece nu mai găsești niciun fel de lucru pe care să-l faci ca să-ți dea, să zicem, și ție acel moment de trăire. Bun, facem o analiză pe PCC imediat. Facem, știți foarte bine, live-urile astea sunt destul de lungi, o să aveți și timestamp după, dar mie îmi place să discut cu voi despre chestiile astea, deoarece noi aici am fost printre primii, știți foarte bine, care am vorbit și despre inteligența artificială și despre cripto și despre toate lucrurile astea care s-au întâmplat în societatea noastră, care au făcut-o să fie diferită în momentul de față. Inclusiv inteligența artificială. Vorbeam de ChatGPT, cred că le-am băgat pe gât la prieteni ChatGPT din primele secunde, adică chiar și dinainte, să zicem așa, să apară ChatGPT-ul, să apară toată chestia asta și mulți dintre ei nu credeau. La fel și revoluția cu TikTok. În 2019 făceam niște videouri pe TikTok, nu cred că le mai am, dar unele dintre ele ajunseseră la milioane de vizualizări undeva până în 2019-2018. Nu cu tentă cripto, că alea nu prind niciodată atât de mult, dar de atunci mi-am dat seama cumva că lucrurile vor evolua într-o altă direcție și de acum îmi dau seama de acest lucru, că lucrurile vor evolua din nou într-o altă direcție, iar următoarea recesiune e posibil să adauge lucruri interesante în societate, deoarece odată ce vom vedea aceste locuri de muncă care dispar și le taie companiile, nu știu dacă le vor mai adăuga înapoi. Bun, jocul video suprarealiste care o să ne țină entertain destul. Nu știu, asta un pic mai, nu știu, într-o altă sferă, asta posibil în mult timp de acum încolo, cum ai văzut, nu știu, în Black Mirror. Nu știu eu, dar vreau să văd BTCD în jos. Bine, și momentul ăla când BTCD o să crape și el la un moment dat în zona de jos, suntem în acea zonă în care Bitcoin pare că formează un top mai devreme sau mai târziu. Și atunci o să poți să vezi și o cădere a dominanței. O să trăim în jocuri video mai mult decât în realitate, probabil, tot în viață e Ponzi, așa, păi da, am mai zis eu la un moment dat, dacă privești viața
viața în modul ei abstract, puține lucruri nu sunt ponziuri, dacă e să le iei așa. Bun. În cripto o să schimbe lumea. Hai Daniel, vedem și noi graficul în seara asta, îl vedem, uite, vi-l arăt aici, vă arăt Ethereum care arată destul de bine și zic să nu-l deranjăm. De ce vrei să deranjăm Ethereum? Adică, uite, arată atât de bine momentan, dacă îl deranjăm poate nu mai arată atât de bine. Iată, momentan arată bine de aici. Dar după cum puteți observa, 3363 a fost testat, regiunea asta a fost testată de aici și acum am avut un bounce undeva spre 3738 și o corecție. O să discutăm imediat despre scenariul pe care îl cred pe ETH, l-am pus și pe Twitter, dar o să vi-l arăt și vouă în acest live. În continuare sunt bullish la macro în ceea ce privește ETH, dar nu știu dacă este ușor de data asta, adică mai ușor ca data trecută aici, adică zonele astea, deoarece cripto are tendințe, mai ales în trenduri ascendente, să-ți facă mutări de genul ăsta sus-jos ca să scape de anumite poziții, long-short, să lichideze, va să facă lichiditate pentru a ajunge în zonele superioare, chiar dacă trendul este up, mulți, să zicem așa, și-au riscuri inutile în regiunile astea de aici, în loc să stea liniștit pe spot sau cu un leverage mai mic ca să ruleze toată zona asta până în zonele superioare de all-time high, care pare inevitabil aici în ceea ce privește ETH și în materie de probabilități. Da, nu cred că va fi nici data asta ușor și o să vă explic imediat de ce. Ca să vă dau un preview, probabil vom vedea ceva de genul ăsta. Probabil vom vedea ceva de genul ăsta, ca o analiză așa micuță, ca un preview. O să facem o analiză un pic mai în detaliu, un pic mai târziu, dar uite, v-am arătat un grafic, cel pe ETH aici, ok? Care arată destul de bine, dacă e să ne uităm la macro, bate la poarta zona asta de 4000, când o sparge probabil vom intra într-o zonă de cât de cât price discovery aici, în regiunea asta. Puteți să vedeți că am și o zonă albă aici, nu e degeaba zona asta, undeva la 5343 pentru un Ethereum. Este posibil să fie un super cycle 10 trilioane total 3, să știi că e posibil orice, numai că problema e că mulți nu rămân cu picioarele pe pământ. Când lucrurile încep să urce exponențial, știți foarte bine ce fac majoritatea, ce face majoritatea, vrea mai sus de fiecare dată, mai sus, mai sus, mai sus și la un moment dat se termină, că lucrurile nu pot să meargă în sus la infinit, nu? Mai și corecții, mai și bear market-uri, o să vă vorbesc și despre bear market-ul, dacă sunteți cu minți și sunteți ca de fiecare dată, o să vorbesc și despre cum văd bear market-ul, deoarece bear market-ul nu știu dacă va veni cu cădere atât de mari, mai ales, nu știu, Bitcoin, Ethereum, pe cât crede toată lumea, dar e posibil să vină cu un lateral destul de mare. Eu aproximez 2027, 2026, 2027 până 2032. Olo, ce am zis? Bun, cred că Bitcoin va atinge 200 și 500 de mii, dar cred că va fi 2032. Iar Ethereum cred că în 2032 va atinge între 20 și 50 de mii. Pe acolo, apă și flotări. Bun, apă și flotări. E foarte bine că targetul la Ethereum e la 10.000, pe urmă l-am urcat la 15.000, pe urmă l-am urcat la 20.000, pe urmă l-am urcat la 25.000 și acum urc direct la 50, ca să nu mai zică lumea, Daniel Niță, urcă Ethereum la zona de 20.000, pe urmă următorul live, Daniel Niță, urcă Ethereum la 25.000, bă, pun direct la 50.000 ca să nu mai zică lumea că dacă mai urcă sau nu. Eu zic că va urca în valori destul de mari, dacă tokenizarea aia vine și se face pe Ethereum și pare că asta se întâmplă în momentul de față. Dacă v-ați uitat pe Real World Assets, să vedeți urcările din perioada asta, e destul de clar care este trendul. Trendul este în tokenizare, trendul este în Ethereum. Iar Solana îmi pare că decade și este bine că se întâmplă asta, numai așa putem avea urcări mai sustenabile pe aceste piețe. Mai verificați butonul de like, exact aici am intrat în forță în 38 de minute, am făcut o analiză ce s-a întâmplat și data trecută pe șomaj și acum am piețe și ce urmează și pe partea asta de revoluție financiară și tehnologică, tot ca să putem fi pregătiți pentru ce urmează, deoarece pentru unii probabil nu va fi ușor să se regăsească în următorii ani în această societate, deoarece ea va arăta mult mai diferit. Dacă societatea noastră arată diferit pentru părinții noștri, dacă pentru părinții noștri societatea arată diferit față de cum era în sfera părinților lor, imaginați-vă cum va arăta societatea pentru copiii noștri când vor ajunge ei pe la 20-30 de ani și cum ne vom simți noi în societatea aia, având în vedere că lucrurile se desfășoară mult mai rapid față de generațiile precedente. Ok? Bun.
Bun, mai departe. Ar fi bine să mutăm din alturile care nu prea mai prezintă șanse de urcare în cele care nu au scăzut așa mult sau un ETH. Întotdeauna e bine să scapi de pierzători, să bagi în câștigători. Întotdeauna. Acum, decizia ți aparține, nu știu ce prețuri medii ai, nu știu ce risc ai și toate cele, dar e destul de ok din punctul meu de vedere, adică pentru mine personal, să muți din pozițiile pierzătoare, chiar și pe minus. Chiar vorbeam cu cineva într-un 1 la 1 care avea câteva poziții pe minus, inevitabil, cam toată lumea are, mai ales dacă ai multe alcuri, și mă întreba dacă să scape de ele, că chiar e pe profit în momentul de față, dar să mai aștepte. Eu am zis, dacă vine o urcare și probabil va urca piața în următoarele luni, eu am scăpat de ele chiar și pe minus, pentru că dacă ai 35 de monede în portofoliu, nu te ajută cu nimic, mai bine ai 5 sau 7 bune decât să ai 35 și să te uiți la fiecare în parte dacă faci ceva. Sau poți să-ți faci cum fac eu, portofoliu bază, portofoliu risc, ok? Bun. Ești rachetă, zice Zen Motors, much love Zen Motors, foarte bună prezentarea, zice Zahan Iuliu aici, mersi de apreciere, apreciez și comentariile pozitive, desigur și cele negative, dacă sunt normale, adică dacă nu vin cu injuri, întotdeauna încerc să cresc de la an la an, de la live la live, de la ședință Fed la ședință Fed. Apropo de asta cu ședința Fed, se termină un ciclu, voi vă imaginați? Se termină un ciclu, numai asta trebuie un pic să vă intre acolo în creier. Pleacă Jerome Powell. Băi, pleacă Jerome Powell. În mai 2026 nu o să mai fie Jerome Powell. Dacă nu e un miracol și Trump îl pune din nou, ceea ce după ce l-a bălăgărit șansele sunt sub 1% dacă mă întreb pe mine, băi, pleacă Jerome Powell și vine altcineva în locul lui. Imediat o să ne uităm care sunt candidații pentru șefia Fed, deoarece Trump probabil o să anunțe înainte cine o să fie șeful Fed, cu mult înainte ca el să fie, da? Ca să pună presiune pe Jerome Powell. Deja pune, deoarece doi din membri Fed au fost dissent și noi am aproximat asta înaintea tuturor, dacă mai țineți minte pe video respectiv că ăia doi vor fi dissent. Unul dintre ei ar putea să fie următorul șef Fed, deoarece lucrurile nu sunt întâmplătoare, nu? Că au făcut ăia doi dissent, vor să dea bine pe lângă Donald Trump ca să-i pună șef la Fed. Posibil să fie 3 acum, deoarece Donald Trump o să mai pună și un guvernator din New York în curând, deci posibil la următoarea ședință, dacă Jerome Powell nu taie cât vrea Trump, să fie 3 dissent decât au fost de data asta, adică să fie împotriva lui. Da, se termină un ciclu pe care noi l-am început în 2020. Țineți minte, noi l-am început desigur pe acest canal în 2018, dar mulți dintre voi ați intrat majoritar în 2020-2021. Asta este realitatea. Ciclul pe care eu l-am început în 2015-2016, dar vorbind de asta, Jerome Powell a venit în 2017 pus de Donald Trump, în 2020 era șef la Fed cu pandemia. Pare că se termină un ciclu în momentul de față după ce o să plece Jerome Powell, deoarece Jerome Powell a trecut în toată perioada asta, a și dus dobânzile jos, a și printat foarte mult. Acum pare că vine un nou ciclu și e normal că odată ce pleacă Jerome Powell să înceapă și un nou ciclu financiar. Cum va arăta, rămâne de văzut. Dar până acum, dacă e să iei overall pentru piețe, Jerome Powell și-a făcut treaba binișor, deoarece S&P-ul este la all-time high, Nasdaq-ul este la all-time high, piețele arată foarte bine, piețele bursiere arată foarte bine, dar știm bine că asta nu poate să dureze la infinit, da? Și oricum suntem într-o urcare deja în average, în median, mult peste ce ar fi trebuit să avem în materie de bursă americană. Asta desigur ce s-a întâmplat și cu Trump și multele Black Swan-uri pe care le-am mai avut de la război și de la alte chestii. Deci pleacă Jerome Powell, ce o să mai facem? O să ne uităm la cine? La Waller? Hai să ne uităm aici, mergem pe Twitter un pic. Cine o să fie următorul șef Fed? Dar clar că odată cu plecarea lui Jerome Powell pare că ne face acolo în creier ceva. Băi, pleacă Jerome Powell, a venit cu Jerome Powell, am crescut toți. Pleacă Jerome Powell, ar fi normal acum să înceapă un nou ciclu financiar și să vină niște sânge proaspăt. Dar sângele proaspăt în piețele financiare, dragilor, cei care sunteți vechi aici, dar și noi, nu vine acest sânge proaspăt până când lucrurile nu sunt rele, exact, rele. Voi de ce ați intrat în piețele financiare în 2020? De bine? Nu, de rău. Mulți dintre voi ați auzit atunci de piețele financiare în 2020 și nu mă refer la cripto. Sunt oameni care investesc în acțiuni pentru că s-a întâmplat 2020 atunci și au avut mai mult timp de research și a făcut piața un dam foarte mare și era pe toate ecranele, tot pică, economia globală se nenorocește, ok? Și mulți au intrat atunci. Ceva de genul ăsta probabil urmează, eu aproximez până în 2027.
Poate, cine știe, mai devreme, poate mai târziu, n-am globul de cristal, dar e destul de clar că urmează. Și atunci vor intra și niște sânge proaspăt venind din generația aia, care acum, nu știu, are 20 de ani sau ceva de genul ăsta, aia probabil într-un fel sau altul vor intra și ei în piețele financiare, dar nu înainte de o finalitate a ciclului. Cine știe cine va fi Jerome Powell al lor sau Daniel Nița al lor, rămâne de văzut dacă Daniel Nița va mai fi relevant pe următorii 5-10 ani de ciclu. Doar ce cam 5 ani, să zicem, e o ciclicitate de piață. Bun, v-am zis chestii interesante, nu? Cumva chestii la care să vă gândiți aici, dar hai să ne uităm un pic la zona asta de cripto aici. Puteți și da și voi follow dacă sunteți interesați de știri, dar și de alte lucruri aici. Puteți da follow la cei de la cripto aici. Au și Telegram, puteți intra și acolo, anunță știrile aproape în timp real de fiecare dată. De exemplu, președintele Donald Trump a semnat un ordin executiv în care impune un tarif suplimentar de 25%. Băi, știe una și bună, știi? Eu am mai explicat la Donald Trump, e ca la care dă picior la Mortal Kombat, știi? Când stai jos și dai picior, ăia fac chestii cu gheață, Sub-Zero, nu știu ce, băi, și tu vii și dai picior și îl bați, știi? Asta face și Trump în momentul de față, a găsit această portiță la nivel de tarife, stă acolo jos și dă tarife, ce? Nu ca mine? Tarife, fix asta face și acum, după ce s-a supărat pe China, după ce s-a supărat pe Uniunea Europeană, după ce s-a supărat pe pinguini, pe Pengu s-a supărat, îți dai seama, a pus tarife și la pinguini, acum trebuie să-și găsească pe cineva, știi? Adică intri în sevraj, bă, cui mai pun tarife? Cu chinezul nu mai pot, că uite, ne-am încercat să ne înțelegem. Cu Uniunea Europeană am făcut-o praf pe aia, nu știu, nu la gar sau cum naiba o cheam, de la Comisia Europeană, Banca Centrală, bla, i-am făcut-o praf și pe aia, cu cine mai mă cer? Cu Elon Musk m-a încertat, acum l-am lăsat să facă cu Tesla acolo că nu mă mai interesează, m-a încertat și cu ăla, m-a încertat și cu ăla, m-a încertat și cu Jerome Powell, bă, trebuie să mai mă cer cu cineva, că e sevraj și mă trezesc dimineața, trebuie să dau tweet, știi că a dat, vorbește Trump mai mult decât mine, dacă vă imaginați, te trezește dimineața și dă tweet-uri, ok? Eu dacă aș fi președinte vreodată, probabil așa aș fi, ar trece dimineața, și toată presa ar zice, mamă, ce a zis Daniel Niț? Da, revenind la Trump aici, acum și-a găsit un nou partener, pe indian. A zis, bă, cine ar mai fi? India, gata, ăștia. Ce fac, mă? Cumpără petrol de la ruși? Vai! Să vezi ce iară. Cu rusul a zis că am încercat să punem tarif, dar n-a ajuns acolo, încă e apărând, după cum vezi, ajunge și la Putin, răbdare. Dacă îl deranjează, ajunge și la Putin imediat, cine știe ce face. Ați văzut acum că Trump săptămâna trecută muta niște submarine atomici. A luat o razna, dar n-a luat o razna degeaba. Vrea să inducă direcția știrilor în altă parte, deoarece ați văzut că n-a publicat acea listă cu Epstein și cine a fost pe insula respectivă și cine era pe insula respectivă. N-a publicat-o și a zis să ducă direcția în altă sus. Ce putem face? Păi putem muta niște submarine, că a zis Medvedev. Cine naiba e Medvedev? A fost președinte, dar cu 15.000 de ani al Rusiei. Vine și el și zice, că nu știu ce, trancă, bla bla, și ăsta Donald Trump a zis, băi, ce faci eu? Zice Medvedev de rău de mine. Mă duc și mun niște submarine atomice ca să era lui Medvedev, cine e șeful și cine are mai mare, știi? Dar clar că nu îl interesează pe Trump ce a zis Medvedev, doar din perspectiva faptului că vrea să inducă direcția știrilor în altă parte, da? Că asta e Trump. Trump, pe nivelul ăsta de știri, el de când a venit, eu vreau să mă trezesc cu Trump, să mă culc cu Trump. Asta vreau, când iau eu mandatul, până să termină mandatul, nu mai de Trump să vorbească, nu vreau de altcineva. Și uite că pare că reușește momentan și are talentul ăsta nativ, să zicem așa, Donald Trump, pentru ca toată lumea să vorbească de el. Dar acum așa găsit nou partener, India. Mamă, suntem șocați, nici piețele nu-l mai cred. Îți dai seama, 25% pentru India. Bine, ok, azi de încălține. Azi de încălține, deoarece comerțul între India și Statele Unite în continuare destul de important. Nu știu dacă o să le ține mult. La fel și cu Elveția. Am văzut că Apple nu o să fie atât de impactat de asta. Adică, cred că Trump nu știu ce le-a promis. Bă, dacă investiți 100 de miliarde, nu aveți voi probleme cu tarifele din India, că seama, vând și destul de mult în India și au și ceva, și-au mutat și ceva companii acolo, ăștia Apple, nu? Ca să facă acele telefoane mai ieftine. În China nu mai pot, unde ne mutăm? Să ne mutăm undeva la pinguini să le facă ei. Bun. Deci a găsit nou, da, piețele, după cum observați aici, nu prea mai ajungem și la ele, facem un overview imediat, intrăm pe danielniță.ro și ne uităm. Dar pare că piețele nu mai, ce a zis, Trump 25%, ok. Cine-ți minte că la început piețele îl credeau, Daniel ce zicea, eu nu-l cred, e bluff, nu-l cred, piețele
nu este bluff, pică, rupe, face, market makerii desigur și ei au jucat toate cu Trump și au făcut foarte mulți bani, nu market makerii, dar cei de pe lângă Trump, că market makerii în general nu neapărat fac bani, ei cumva îi induc o direcție a prețului într-o mare măsură și fie sus, fie jos, pe ei nu interesează în mare parte că market makerul dă lichiditate în final, da? Dar cei de pe lângă Trump și alții au făcut foarte mulți bani în perioada respectivă și piețele, domnule, au crezut și mulți au crezut și au vândut criptomonede, acțiuni, n-au cumpărat nimeni. Vine, face, drege, nu știu ce face Trump, pune tarife pentru toată planeta, recesiune mare, bla bla bla. N-a fost și acum pare că piețele nu mai cred pe Trump. Poate să pună tarife acum, nu știu, la extraterestri, la planete. Să pună la planete. Să duce, pune pe Venus, pe Marte, pe toate astea, pe Nibiru, că e acum la modă Nibiru al lui Anunnaki. Să pună la Anunnaki tarife, cred că nu-i mai pasă nimănui. Chiar dacă pune tarife și pe lună, nu știu, la pietrele de pe lună. Cui îi mai pasă în momentul de față? Nimănui, deoarece s-a văzut că în general face bluff aici pe aceste tarife și impactul nu e atât de mare pe cât credeau piețe. Da, uite, și-a găsit nou partener aici, pe indian. Nu cred că va ține nici tarifele astea prea mult în materie cu India și vor negocia. Acum, teoria mea că da, acest război dintre Rusia și Ucraina va înceta la nivel de foc armat. La nivel de foc oricum nu e în momentul de față, din ce m-am interesat eu, cine luptă atât de mult în Ucraina sunt dronele, e război cu drone. Adică dacă te duci în Kiev, chiar e un prieten de aici din Olanda care s-a dus în Kiev și mi-a zis că mare parte din război e făcut cu drone în momentul de față și cu oamenii din patura mai de jos a societății. Cei mai bogați au plecat, îi vedeți, nu știu, prin România, prin Polonia, prin alte zone, de aia din sfera de jos mai puțin și cei din sfera de armată care mai luptă acolo în Ucraina. Putin desigur zice că câștigă, deoarece a luat câteva teritorii în Ucraina. Trump vrea să încheie războiul, ucrainenii își dau seama că nici ei nu mai pot să ducă mult, dar și Putin își dă seama că nu mai pot să ducă mult cu Trump, deoarece Trump are și el nervii lui și e posibil la un moment dat să mai mute niște submarine nucleare și la un moment dat probabil vor face o înțelegere acolo. Deja oricum se întâlnesc și probabil se va întâlni și Rusia cu Ucraina în perioada viitoare și vor discuta. Deja cred că au avut o delegație care au discutat și cred că se va termina și partea asta de foc armat sau cu oameni, ok, pe front. Bun. Transmite mesajele lui Putin. E cumnatul lui. Transmite ce nu poate transmite Putin. Da, dar crezi că îi pasă lui Trump ce zice Medvedev? Adică el se coboară, îți dai seama, el este președintele Statelor Unite, se coboară la ce zice Medvedev. Să fim serioși. A zis-o așa numai ca să ia imaginea de pe alte chestii, okay, care se întâmplă. Hai să mergem mai departe. Președintele Trump a declarat că 4 persoane sunt luate în calcul pentru a înlocui pe Jerome Powell în funcție de președinte a Rezervei Federale și îl vedem aici că ne-a zis asta. Și hai să vedem pe cei 4 care sunt. Kevin Hassett, fost director al Consiliului Economic Național. Kevin Warsh, aici fost guvernator Fed, ăsta cred că are cele mai mari șanse. Warsh. Waller, desigur, actualul guvernator Fed. Și Judy Shelton, economist și fostă candidată propusă de Trump. Nu cred. Cred că va fi fie Warsh aici, fie Waller. Cred că unul din ăștia doi vor fi în final. Care rămâne de văzut. Nu știu, n-am un glob de cristal și nu cred că ne interesează. Ce ne interesează este că vine Luțu. Vine Luțu. În sfârșit vine Luțu și va tăia dobânzile. Depinde ce se întâmplă până în mai cu piețele financiare. Dacă avem o urcare mare, probabil este un fel de news mare, care pentru o perioadă lungă de timp, dacă chiar Trump vrea să taie aceste dobânzi și vrea să țină tarifele, va duce la o inflație pe termen scurt, care ulterior va duce la o recesiune foarte mare, care ulterior va duce la o inflație mică și atunci reset-ul ăla de care am vorbit, în ceea ce privește locurile de muncă, economia roboților, economia umană, economia digitală și toate astea, probabil economia roboților și pe lucru manual, dar și în digital, va fi mult mai mare decât economia umană. Asta mi se pare destul de clar și pare că e inevitabil. Oricât de mult ai pune tu ca Uniunea Europeană restricții, că să nu faci mai mult de 1 milion de roboți, că asta o se întâmple, o să vedeți titlul, nu știu când, că nu-ți v-am obișnuit din nou, dar probabil o să vedeți titlul în care Uniunea Europeană o să zică pe anul 2069 toamna sau 2030-2050 habar n-am, nu se pot crea mai mult de 500.000 de roboți, deoarece trebuie să avem și o economie umană. Asta probabil Uniunea Europeană, dar China probabil o să fie full.
full de roboți, adică ea nu să aibă nicio problemă să pună așa. Probabil India, probabil la fel, probabil Statele Unite, nici depinde cine o să mai fie președinte, dar nu cred că vor avea restricții atât de mari, vor avea și ei, dar nu atât de mari, și pe sumat se vor tot face roboți și în industrie se vor face roboți și în partea digitală și la un moment dat e destul de clar că economia digitală și cea a roboților va depăși economia pe care o vedem acum umană. Da? Bun, și atunci o să vedeți și știri care o să arate, s-au adăugat NFP-urile, adică Non-Farm Payrolls, s-au adăugat 3 locuri de muncă umane și 500.000 de locuri robotice. Imaginați-ți demență. Bun, mai departe. Deci putem să vedem aici, da? Deci ăsta Warsh. Bun. Europeană amână pentru 6 luni tarifele planificate împotriva SUA pentru a permite desfășurarea negocierilor comerciale cu președintele Trump. Deci 6 luni oricum ăștia n-au ce să pună pe masă momentan. CFTC lansează Crypto Sprint, un plan accelerat pentru reguli clare în cripto, colaborarea cu SEC și Project Crypto în strategia administrației Trump. Da? Bun. În săptămâna trecută companiile listate la bursă au cumpărat Bitcoin în valoare de 2,5 miliarde. În continuare pare că flow-urile sunt bune și desigur PayPal va lansa funcția Pay with Crypto. Deja cred că în SUA este deja aici. Puteți urmări pe cei de la Crypto aici și aveți și Crypto aici pe Telegram la nivel de știri. Calendarul economic pe această lună arată așa. Am văzut deja Non-Farm Payrolls, o să ne uităm să vedem și pe luna august cum ar putea reacționa piețele imediat. Putem să vedem aici rata șomajului, deja am văzut, a venit cu un șoc. ISM-ul, cred că l-am văzut și pe ăsta, cred că l-am văzut sub 50 sau spre 50, 49-50, un pic sub, da, și piețele au avut o reacție un pic mai negativă ieri, deci economia cât de cât încetinește. Inflația pe 12 august, când este 12 august? Ia să ne uităm aici, 12 august este într-o marți. Este marțea viitoare, deci marțea viitoare nu cred că vom avea live, poate un short similar ca cel precedent. 2 secunde, imediat, bun, cred că acum se vede. Perfect. Bun. Deci, dacă ne uităm aici, putem să mai vedem chestii, deci inflația, putem să vedem PPI-ul, interesant, Michigan FOMC Minutes. La Minutes, interesant de văzut ce au zis și ceilalți membri Fed. Dar știm deja că cei doi s-au opus, a fost dissent. 21-23, simpozionul Jackson Hole, pe care îl vedem aici, interesant, aici va fi cheia, din punctul meu de vedere. Sunt 2 date cheie. Ai pe 12 august inflația core, inflația CPI simplă, care va fi foarte importantă, și desigur simpozionul de la Jackson Hole. Eu cred că aici din nou Jerome Powell va spune că da, probabil vom tăia dobânzile în septembrie dacă aici nu vedem o inflație prea mare. Și până mai e corul și personal income și atât. N-ai FOMC pe luna asta. Bun, hai să mergem mai departe, imediat. Rip Iliescu, șeful nostru, zice cineva aici. Da, cred că atât momentan. Bun, președintele Trump urmează să anunțe săptămâna aceasta noul guvernator la rezerve federale Fed și noul șef al biroului pentru statistică a muncii. Acela a dat-o și afară pe aia de la statistică. Hai să vorbim un pic despre asta. Îi convine lui Trump sau nu? Din punctul meu de vedere, da. E doar de fațadă. Faptul că aceste locuri de muncă au fost scoase, momentan îi convine, pentru că Jerome Powell, nu, se uită la datele astea. El nu e ca Trump, băi, datele astea au fost măsluite, mânuite, abar n-am ce au făcut ăștia cu ei. Nu, se uită, băi, chiar piața muncii este în declin, trebuie să stai în dobândă, ceea ce Trump vrea. Acum, problema lui Trump e că, da, îi plac datele astea pentru tăierea de dobândă, nu îi plac că el arată prost. Băi, nu s-au mai adăugat locuri de muncă. Cum? Nu se poate, o dăm afară. Băi, nu o dăm afară, că datele sunt măsluite, cum a zis Trump, știi? Datele măsluite o dăm afară. Și el face win-win în situația asta. O dă pe aia afară că datele sunt măsluite, deci își pune omul lui, nu, în final, care datele vor fi cum vrea Trump, adică dacă Trump le vrea în sus, nu știu, dacă vrea în jos. Dar îi convin momentan. Dar un cap trebuie să cadă, nu? Pentru ca el să arate bine în ambele situații. Dar îmi place că să taie dobânda, dar nu-mi place care prost. Acum, nu pot să arăt eu prostă. Dau pe la afară. Gata, pa, la revedere, bă, sunt măsluite. Democrații, ei sunt de vină. Ei au venit, ei au făcut toată treaba asta. Ei au pus-o pe aia de la statistică, nu știu cum o cheamă, Erica și nu știu cum. Deci da, lui convin datele, dar vedeți cum joacă bine Vulpoiul în momentul de față. Îmi convin datele, nu îmi convin datele, afară cu ea, cum? Sau aducă la urmă. Pe de altă parte, da, ne place, în sfârșit, tai ăsta. Cine știe? Ce scrie în pătă? Bă, a fost o înțelegere între Trump și Jerome Powell. Jerome Powell, cum eu v-am zis, cum o să taie dobânda?
Trump trebuia doar să asculte, să intre pe live-uri. Bă, piața muncii, aia era cheia pentru Trump, da? Dacă făcea lucrurile de la început, să tăia dobânda până acum, sau dacă nu mai punea acele tarife. Dar pare că în final a înțeles. Și acum vedem această revizuire venită de nicăieri deodată și în sfârșit, uite, na, Jerome Powell are motive să taie dobânda. Cred că asta a și zis. Băi, eu n-am motive. Dă motive. Dă-mi motive. Știți acea fază, nu știu, din Wolf of Wall Street? Când era Jordan Belfort susese la banca elvețiană, uitați-vă la faza respectivă, cam așa a fost și între Trump și Jerome Powell. La fel susese Belfort de acolo și nu știa cum să-i zică lui ăla dacă cumva face lucruri nasoale, dacă Fed-ul sau dacă fiscul american are jurisdicție în Elveția. Nu știa cum să-i zic. Așa și discuția asta de aici a fost probabil. Băi, cum fac să tai dovânda? Păi trebuie să-mi dai date. Uite, care sunt cele mai manipulabile date? Păi le știm, nu? Cele de la non-farm payrolls, alea cele mai manipulabile, ușor de tot de manipulat. Și probabil pe alea le-a manipulat. Okay? Dar trebuia să dea pe cineva afară. Că, na, arăta prost. Cum nu s-a mai adăugat cea mai puternică economie din lume? A pierdut 256.000 după ce adăugase 256.000. Murea Trump, îți dai seama. Bun, mai departe, ce mai avem aici? Mai avem ceva, uite revizuirile ca să vi le și arăt. Raportările inițiale din SUA arată că în ultimele 2 luni 258.000 de locuri de muncă au fost eliminate din cifrele oficiale. Deci revizuiri de 144.000 în mai și 147.000 în iunie. Deci de la 147 au mai rămas, nu știu, peste 150.000 au rămas 14.000 și aici au rămas 19. Băi, imaginați-vă așa ceva, mi se pare incredibil. Chiar erau câțiva în comentarii la mine și ziceau: cum adică au fost revizuite de la 144? Cum? Au fost doar 19.000? Că nu vine să creadă. Așa e, bă, nu vine să crezi. Când te uiți că revizuiește cu 144.000 de locuri de muncă, îți pui mâinile în cap, îți dai seama. Și Trump, aici să zicem că putea, băi, cum adică revizuiești cu 144.000 de locuri de muncă? Păi cum ne uităm la datele astea? Dacă. Dar lui acum îi place la vulpoi. Îi place. President Trump World Liberty Financial Partners with Pengu to launch a strategic Pengu Reserve. E reală? Oi. Dacă e reală, ar fi. Ia să ne uităm aici. Să căutăm Pengu. Pengu este VC Coin-ul meme coin de acest ciclu. Ne uităm imediat la el. Momentan pare că, nu știu, nu văd aici pe Pengu că au zis ceva. Pengu, ia. Caut în Twitter să văd dacă e ceva. Da, nu știu unde ai văzut această știre. Unde ai văzut știrea asta? Ia să ne uităm aici. În Pengu, scrie în Pengu și World Liberty. Ia, unde? Nu o găsesc, nu de alta. Nu o găsesc. Nu știu unde ai văzut-o. Dar momentan nu o văd. Posibil să fie reală, dacă ai tu niște insider information ar fi. Dar să nu uităm ce face Pengu între timp. Că dacă e real ar trebui să crească. Ia. Unde? Da, uite, crește 7%. 7%, deci ceva probabil e cât de cât real. Sunt importante la orele 23, ceva comunicat de administrația Trump. Da, am zis mai devreme că vine cu un comunicat, probabil nu este despre cripto, e despre Apple, care va investi vreo 100 de miliarde în SUA. Vorbește Ben că ETH atinge 3700. Păi îi place, știi, e ca șarpele ăla, știi, Cobra, când dau ea și Cobra se ridică, așa, când vorbește Daniel Niță crește, Ethereum crește, când nu mai vorbește Daniel Niță scade, Ethereum e pe chestii ezoterici. Bun, dar dacă ne uităm la Pengu aici, da, arată bine, l-aș fi un pic mai jos poate, dar arată bine. De mai adăugat, aș mai fi adăugat până când nu mai vedeam aici, da. Momentan s-a oprit în 38.2, după cum se poate observa, care era un target aici, undeva la 0031, pe care l-a atins, a dus, da, 0031.2 a fost. Pengu mi se pare din nou un play destul de simplu, n-am vândut nimic momentan. La Pengu cred că va veni mai sus. Cât de sus vedem, 1618 se poate observa unde vine în 0073, 2618 ar fi 1112, adică 1112 ar fi destul de relevant și realist pentru el. 3618, vedem dacă atinge 15, sau apoi 24, regiunea asta de aici un pic de mai sus. Momentan arată bine, îți spune minime în urcare aici Pengu, deci în continuare sunt hodler de Pengu și am și pe toate astea socials mai private așa, pe care
nu le vedeți voi, am poză cu Pengu. Cu Pengu Bengu. Bun. Mai departe, mint ăștia rege, nu știu, n-am văzut, dar pare că urcă, știi, adică ceva acolo o fi, având în vedere că Pengu e 7% pe plus. Altceva acolo o fi la un moment dat, dar chiar fac ăștia rezervă, nu m-ar șoca, având în vedere că Pengu are intrări destul de mari. Cred că o să fie și la Untold, cred că o să fie owner-ul Pengu, n-am ajuns anul ăsta la Untold, cu toate că aș fi avut invitație, se fac, din câte țin o minte, se face așa o întrunire informală, formală, nu mai țin minte exact, pe partea de cripto în jurul Untold și o să fie din ce în ce mai multe activări de genul ăsta. O să fie activări și când se va da drumul la Nibiru. Vă scriam de Nibiru înainte să vorbească lumea pe internet de el, această stațiune făcută de Shelly și prietenii lui, ca să o numim așa. Dar o să fie tare. Eu zic că asta lipsește din România. O stațiune de genul ăla lipsește. Eu zic că lipsesc mai multe stațiuni de genul ăla. Ar fi tare să fie și Efurie Nord, ceva de genul ăsta făcut. Dacă ai Nibiru care o să fie mai de distracție așa, poate ai face Efurie Nord, ai restructura-o de tot să fie așa mai pentru familii, știi, mai pentru cupluri, familii, resorturi, cum au bulgarii, de exemplu. Eforie Nord, care îți dai seama, acolo am crescut în Eforie Nord, prima dată am văzut plaja în Eforie Nord, deci dacă ați văzut și voi plaja prima dată în Eforie Nord, lăsați pe chat, poate unii dintre voi ați văzut-o în Ibiza, am văzut-o în Eforie, și prima dată când am văzut marea, am zis, mamă, ce mare e marea, fix asta am zis, prima dată când am văzut-o, mi-am amintesc ca și cum era ieri, dar cunosc Eforie ca în palma stângă, deoarece ai mei mergeau acolo. Eforie Nord și toată zona de Eforie, dacă nu știți istoria, e printre primele stațiuni de pe litoralul românesc, dar și stațiunea muncitorească, așa se numea pe vremea lui Neanicu. Deci stațiunea muncitorească, încă mai puteți găsi imagini de atunci, cum arăta stațiunea respectivă pe vremea lui Neanicu, cum veneau oamenii, imaginați-vă, nu știu dacă vă pot arăta, că poate face copyright, dar imaginați-vă cât de sus am ajuns, deoarece atunci erau cu sacoși de-alea, de nu știu cum se numesc, rafie, nu știu, sacoși ciudate, erau cu sacoși, dar erau și cu valize de-alea mai ciudate. Poate părinții voștri vă pot spune cum erau fabricate acele valize pe care acum nu le mai găsiți. Și veneau cu valizele alea, pam, la acolo, zona muncitorească din Eforie. Ar fi bună și aia restructurată. Acum e restructurat cu stil, nu știu, foarte bine. Ai nevoie, România nu există și trebuie și mediul privat, dar și cel public trebuie să implice pentru a face din România un loc sexy pentru străini, dar și pentru români. Adică, bă, românul, dacă vrea să se zice mai cine ai? Ai văzut, da, e și litoralul gol. Prețurile mari. Mă uitam acum în Eforie, la Bellona, când eram și mergeam cu ai mei, nu ne permiteam să mergem la Bellona, de exemplu, care era un hotel vechi, Bellona, pentru cei care știu Eforie înțeleg, da, era acolo fix pe plajă. Mă uitam acum cât costă câteva nopți la Bellona, mă uitam la 3 nopți, 400 de euro. Zic, păi mai bine mă duc în Barcelona, mai ești nebun, decât să mă duc la Bellona. Și prețurile sunt foarte mari pentru omul de rând, de exemplu, să duc acolo. Acum că aș putea închiria toată Bellona, asta e o altă poveste, dar atunci, în perioada respectivă, băi, ziceam, mamă, Bellona, că aș putea să stau la Bellona, ar fi incredibil. Bun, mai departe, Fosila de tot mai face ceva, clar, Eforie. Bun, cine a fost la Eforie, mâna sus pe chat, cine și-a făcut veacul pe Eforie Nord, cred că și acum, dacă mă pui cu ochii închiși, cred că știu să ajung în toată zona din Eforie. Bun. Asta am zis și eu, ce mare este marea. Bun, Eforie, Hotel Aida, zice Ciprian Mateș. Da, dacă te uiți acum la prețuri, eu am rămas un pic șocat. Zic, băi, 400, nu, da, vreo 400 și ceva de euro pentru 3 nopți în Eforie Nord, adică o stațiune care n-a mai fost, adică arată ca și cum era acum ceva timp, adică nu a fost niciun fel de modernizare masivă în ea, că mă și uitam, adică nu e. Și Năvodar arată de ce, dar Năvodar probabil va fi de pe surse. De pe surse, probabil Năvodar va fi restructurată într-un fel. Așa și eu, 25 de ani de Eforie Nord. În Grecia, Cipru ai prețuri mai mici. Exact, cum n-ai prețuri mai mici în Grecia decât în Eforie Nord? Băi, am nebunit la cap. Daniel, tu ești trezit spiritual. Acum nu știu ce înțelegi prin trezirea spirituală, dar întotdeauna am simțit că sunt diferit. Bun, era o glumă. Bun, dar da, într-un fel poate e și un adevăr. Propun petrecerea de all time high la Bellona, rege. Zici, uite, nu zici rău. Acolo o facem. Închiriem tot hotelul. Bun.
La discotecă am fost la Bellona în eforie, zice GG. La Daniel un ETH și închiriază Bellona. Un ETH, da, când ajunge la 10.000, dau un ETH și închiriem toată Bellona. Bun, toată plaja cu totul. Eforie mâine în aer. Dar asta ziceam, ce face Shelly și prietenii lui mi se pare bine pentru România, doar ce lipsește așa ceva. Știu că poate mulți dintre voi aveți hate. Mamă, ce face Shelly acolo? Văzusem un video. Băi, planeta Nibiru, ezoteric, energii, chestii. Na, dacă îmi pui numele Nibiru, îți dai seama că îți atragi și asta din spate, deoarece cine nu știe ce e Nibiru, dați un search pe Google sau pe YouTube și o să vedeți. Dar e bine pentru ei că vorbește lumea de Nibiru. Nibiru care vrea să fie o mică, era să zic Elveție, o mică Ibiza, Mykonos, o chestie de genul ăsta. Ce bă, omul se satură, nu? De câte ori te duci la Mykonos? Te duci la Mykonos, chiar dacă avea bani. Te duci la Mykonos, Ibiza, adică bă, te saturi, bă, ceva nou, ceva fresh, ceva și mănânci același lucru în fiecare vară, băi, vrei ceva fresh, vrei ceva nou și asta e destul de bine. Nu știu, sperăm poate să avem și noi un meetup anul viitor dacă se deschide în iulie, din câte știu, acolo. Poate facem, nu știu, ne luăm și noi o baracă, acolo o mică baracă, ceva și facem un meetup la Nibiru. Facem un meetup la Nibiru. Sau la Eforie, unde vreți. Bun. Trezit spiritual, fix ca șofer de Bolt când am spus că românii au cromozoni de îngeri în... ok, cromozoni, să ne invit și pe noi la un cocoș când atinge TH10K. Păi am zis că facem, când face all time high, posibil chiar mai devreme. Bun. Bun, uite, agentul nu-i place de Shelly. Băi, nu știu ce nu-ți place de Shelly, că Shelly a făcut mai multe decât au făcut politicienii români din România în ultimii 30 de ani. Nu știu cum, că îți place, că nu-ți place, bă, omul face. Știi, asta zic. Omul are tentă și de politician, dar și face. Știi, asta zic Shelly. Nu știu cum n-ar putea. Omul încearcă să facă ceva și tu scui pe el. Și bă, omul încearcă să facă ceva pentru România, înțelegi? Adică să avem și noi vizibilitate externă, că ne bat bulgarii la fund. Clar că bulgarii ne bat la fund pentru că au avut investiții germane, că fără aia nici nu exista în momentul Golden, Sands, Benz, Hands, toate alea ce sunt pe acolo în Bulgaria. Okay? Nu existau fără investiții germane. Că Germania au zis, bă, să facem noi stațiunea noastră, affordable, să ne ducem undeva unde germanul să poată să ducă. Unde facem în Germania? Nu avem unde în Germania. Uite, putem face la bulgari. La bulgari. Puteau să aleagă România, dar n-au ales. Oare de ce? Bun. Hai mă frate că e un bâlci pe steroizi, no hate. Păi Sabin Bălan nu știu dacă ai mai ieșit din țară, dar cum ziceam, cum privești valoarea în viitor? Tu crezi că se fac chestiile astea așa degeaba în momentul de față? Nu. Asta e destul de clar, dar omul trebuie să mai aibă unde. Băi, omul, aici privim societatea în general. Omul în societății din general trebuie să ducă undeva în vacanță, inclusiv tu trebuie să te duci undeva în vacanță, nu la un moment dat, în timp. Unde te duci? În altă țară, dacă e. Dar acum dacă ai ceva disponibil, poți să te duci acolo, în care îmbini tot ce vrei tu. Acolo probabil găsești tot ce vrei tu. Ceva ce găsești, de exemplu, în SUA când te duci, într-un parc de distracții, le găsești pe toate acolo, într-o singură zonă. Astea sunt concepte care sunt deja făcute în Statele Unite, da? Și acum pare că vin și în România. Nu știu dacă o să jignesc sau nu oamenii, dar societatea românească are așa apartenențe, nu toată, la nivel de IQ suntem peste american la nivel de populație generală, dar la nivel de populație, la ce ne uităm la televizor, păi la ce să uite? Uite să zică lumea pe la ce să uită acum, ce e azi? Azi e miercuri. Sunt absolut convins că Insula Iubirii, insula pe numărul 1 acum, pe România, Insula Iubirii. Aici e gata, Insula Iubirii. Nu știu, nu mă uit, nu mă uit la Insula Iubirii că nu mă pasionează, adică să mă uit, nici nu-mi place neapărat să mă uit la asta, dar marea majoritate au să uită la Insula Iubirii, nu? Vezi? Concept venit din Statele Unite, acest cu Bachelor, cu Insula Iubirii, cu toate astea, dar acum societatea românească, că aveam teoria asta, e mereu în spate un pic față de societatea americanească și acum apare că conceptele astea încep să prindă foarte mult la români și mai ales la această generație tânără despre care am vorbit, da? Da, poate tu zici, agentule, pe cea că nu-ți place aia. Păi nu-ți place că ești în altă generație, bă, vin ăștia peste tine, înțelegi, tu ești în generația mea, poate te distrezi altfel, sau ești într-o generație un pic mai bătrână, să zicem așa, că toți îmbătrânim la un moment dat, după cum vezi aici, am făcut păralul, da? Da, e destul de clar că lucrurile acolo merg ca societate, în sfera respectivă. Cine se uită la Insula Iubirii? Uitați pe cea, da? Realitatea. Vă uitați la Insula Iubirii, vă uitați. Mai ales dacă aveți iubite, soții. Nu, vă uitați că
Că ce vreți să faceți? Vreți să vă supărați iubita, soția? Nu poate. Happy wife, happy life, înțelegi? Bun, eu nu mă uit la Mr. Beast, zice Mari. Foarte bine, a zice Daniel Shelley, dar n-am o problemă cu cei care se uită la Insula Iubirii. Omul trebuie să mă uite și la altceva. Bun, Daniel Shelley, o să-ți arată adevărata față mai târziu, doar să recunoști că ai greșit. Băi, agentul, nimeni nu este perfect, înțelegi? Că în societatea asta în care vrei să faci ceva sau dacă vrei să te implici în politică, băi, la un moment dat totul să faci ceva greșit. Totul o să faci, că nu faci. Important e să faci și ceva bine, da? De exemplu, Radu Mazăre, bun sau rău? A fost bun, a făcut din Mamaia lucruri bune, dar a fost și corupt, înțelegi? Adică și una. Eu zic că și nu o să ajungă ca Radu Mazăre, dar nimeni nu e perfect, înțelegi? Adică tu vrei perfecțiune și vii cu de-astea, gen, o să vezi tu adevărata față, așa zic și ăștia. De vreo 5 ani mi se tot zice, o să vedeți voi știți cine este cu adevărat Daniel Niță? O să vedeți adevărata față lui Daniel Niță odată. Păi poate Daniel Niță o ia razna, se poate să o ia razna, adică, înțelegi? Trebuie să te uiți la om, ok? Cu lucrurile pe care le face și bune și rele, că nu poți să facă doar bune. Dar măcar face ceva, numai pentru asta, că face ceva, știi, e de apreciat. Încearcă să facă ceva într-o țară în care turismul e la pământ. E la pământ, băi, domnișoară, e la pământ, suntem la pământ ca țară, nu zice nimeni merge în România în vacanță. Ce România, mă? Unde România? Unde să mergem în vacanță? Că n-ai 2 metri de plajă, unde te duci în vacanță? N-ai infrastructură, n-ai nimic. Bun. Bun, mai departe. Câtă haterare la adresa lui Shelley degeaba. Din punctul meu de vedere este degeaba. Omul încearcă să facă ceva. Dar e normal să dai seama să ai și hate dacă încerci să faci ceva. Omul încearcă să facă ceva, că acum face cu anumiți bani care eu știu de unde vin. Că întotdeauna și ea din afară au făcut cu bani. Tu crezi că Mykonos, toate alea s-au făcut cu banii curați? S-au făcut cu bani de la ruși, s-au făcut cu bani de la arabi, crezi că alea s-au făcut așa, că a venit cineva, proiect de sustenabilitate? Crezi că a venit Bolojan la ei și a zis, acum proiect de sustenabilitate face Mykonos, acum proiect de sustenabilitate, nu știu, facem nu știu ce, tacos, macos, bacos. Nu, îți dai seama că nu s-au făcut bani curați alea, în niciun caz. Bun. Mai departe. Bun, mai departe. Shelley, zice cineva, anticristo. Face cripto, am făcut și cripto, dar nu vă plac discuțiile astea, adică ajunge și la cripto. Cripto crește. Cât vorbește Daniel Niță și dă din gură, crește, uite. Hai să ne uităm un pic aici. Ajunge și la cripto, facem un overview imediat. De-aia v-am și făcut introducerea, ca să nu mă înjurați prea tare și v-am dat overview ca să nu văd înjurături prea multe pe chat. Nu neapărat înjurături, între ghilimele, dacă n-am ajuns la piețele financiare, dar uite, urcam la 3700. Acum când am intrat pe grafic a scăzut un pic la 3681. Ajungem și acolo. Din punctul meu de vedere nu o să fie ușor nici data asta. Nu-s convins aici la ETH că nu mai are încă una sau două în regiunile astea de jos de aici, deoarece de obicei nu dă ușor, știi? Nu dă ușor. E ca profesorul ăla de matematică, câteodată dă greu, câteodată e ușor, știi? Da, e ușor după o perioadă grea. După ce îți faci temele, e mai ușor. Dacă nu-ți faci temele, e mai greu. Și acum apare că o să vină din nou un retest în regiunea asta de aici la un moment dat în timp. Imediat discutăm. Hai să încercăm să intrăm, să vedem un overview prima dată. Pe piețe. Aveți aici danielniță.ro și dați în secțiunea dashboard, vi-l pun și vouă pe chat. Aici. Bun. Deci intrați aici ca să încercăm un overview. Bun, a întârziat. Aoleu, Încescu Cristian. Te iert de data asta. Uite, te iert numai dacă apeși butonul de like aici. Apeși butonul de like aici și te iert. Hai să dăm un refresh să vedem câte like-uri s-au strâns pe acest live. Mirific nemai văzut, pe care AI-ul nu-l poate reproduce, cel puțin momentan. Nu-l poate reproduce. 600 de like-uri. Păi da-aia. Hai să mărim like-urile. Mărim sus pe like-uri și ajungem și la piețele financiare. Dar e desigur o glumă. Apreciez fiecare like, apreciez fiecare om care se uită la acest video. Like-ul numai dacă îl vreți, nu vi-l bagă nimeni pe gât. Cred că știți deja, zic pentru cei noi, că cei vechi știu că mai glumesc de genul ăsta.
Aveți aici câteva chestii în descriere. Desigur aveți Patreon-ul. Cred că încă se aplică o reducere de 25%. Dacă nu, o să intru mâine în Patreon să văd dacă mai e sau nu și o să o aplic 25%. Dar uitați-vă în Patreon. Am făcut tabele la portofoliu de risc, la portofoliu de bază și cel de acțiuni e vreo 90% terminat. Urmează mâine. Mâine o să avem și Mega Market Update în care o să facem vreo 2-3 ore de analize la CRR. Aveți BingX aici, poziție de trading $500 după ce faci KYC pe acest link. Deci apesi pe linkul ăsta și mai avem câteva promoții cu ei, imediat vă zic de ele, așteptați un pic. Deci aveți aici și vreo $3 în Pengu, dacă vă place Pengu, dacă vă faceți cont, și fără KYC, deci ăla e fără KYC și mai aveți KYC-ul aici, primiți $500 poziție pe care o puteți ține, desigur, doar 24 de ore, adică poziția respectivă nu puteți ține mai mult de 24 de ore. Luați profit pe ea, foarte bine, nu luați profit, e un voucher, atât. Țineți cont că toate lucrurile trebuie făcute de aici, din această pagină, adică vă înregistrați de aici în această pagină, dați zona sign up și de aici vă faceți KYC-ul, tot din zona asta, ca să primiți acest voucher. Nu intrați și nu dați în secțiunea de rewards, nu dați acolo, mă scuzați, nu dați în secțiunea respectivă nimic din aplicație, așteptați să primiți acest voucher. Aveți și pentru depozit de 500 de USDT încă un voucher, deci depuneți 500 de USDT, mai aveți încă un voucher aici de 200, adică o poziție de, în total, cred că e 600, 1000, scuze, aici poziția, că tot voucher găsiți și aici. Depozit la 1000 și tot așa. Și mai e o promoție cu ei, imediat, pentru cei noi care n-au tranzacționat deloc cu BNB, probabil ați mai văzut-o pe internet, imediat vă zic de ea când o găsesc, deci când o găsesc vă zic, 2 secunde, că e greu de găsit linkul aici, dar sper să îl găsesc imediat. Mai lăsați între timp comentarii pe chat. Sper să găsesc acest link imediat. Gata, l-am găsit. Bun. Deci, aveți aici BingX Flash Sale by BNB la 50% discount. Asta numai dacă aveți cont nou. Aveți aici perioada de înregistrare. Trebuie să țineți în cont minim $100, da? În cont, nu știu, 3 zile, 5 zile, habar n-am, și să cumpărați un BNB și atunci ați putea avea până la 50% discount. Dar puteți să vedeți că primele în fiecare zi e discountul respectiv, dar puteți să vedeți că doar 10 primești 50%, între 11 și 50 primesc 30%, între 51 și 200 primesc 20% și ceilalți 1% discount. Deci 1% probabil o să-l luați. Deci dacă aveți un cont nou, o persoană care n-a tranzacționat deloc, aici puteți să vedeți eligibilitatea și linkul ăsta o să vi-l pun și vouă pe chat. Ambele o să vi le pun pe chat. Și imediat ajungem la analize aici. Bun. Oferte bune, a zice momentan, pentru aceste exchange-uri, pentru că multe dintre ele vor să intre pe piețele europene, ok? De-aia vedeți foarte multe exchange-uri care vin cu deal-uri foarte bune, deoarece în sfârșit acum există acea reglementare MiCLA și multe dintre ele încearcă să-și ia licența sau și-au luat licența și încearcă să fie pe primul loc în zona asta, ok? Deci vi las pe amândouă aici, vedeți voi ce deal-uri vreți. Desigur aveți și la Bybit, că vă ziceam, Bybit aveți aici 5% gratis pentru KYC și 20% pentru depunere $100 prin acest link și trebuie să țineți vreo 5 zile și pe ăsta. Deci dacă depuneți 100, țineți 5 zile și vă dau bani gratis aici în cont. Da? Și imediat o să vă dau și acest link. Deci puteți să faceți niște bani doar din simplu fapt că faceți aceste conturi, nu vă obligă nimeni asta, ca să fie clar, să le faceți, numai dacă vreți și tranzacționați și vă place. Dar le găsiți pe toate în descriere. Aici în descriere mai găsiți și platformă CryptoXFi, tot în descriere, pentru tranzacționare aici, platformă românească. Aveți investiții pe ETF-uri și acțiuni pe eToro, VPN 70% reducere, NordVPN, eu îl folosesc de peste, cred că 3-4 ani de zile. Membership cadou puteți da în Patreon și toate lucrurile găsiți aici, Discord-ul gratuit îl găsiți aici, toate socials de la Instagram la toate, da? Bun, hai să mergem să ne uităm. Mergem la dashboard pe danielință.ro, vi l-am dat mai devreme
Vi l-am dat mai devreme și vouă pe chat. Cred, puteți intra și voi aici la secțiunea de dashboard. Pe ăsta îl puteți vedea fără să faceți cont. De secțiunea de dashboard se poate observa. Hai să ne uităm un pic cum arată astăzi. Observăm prima dată că acest Fear and Greed a venit de la un 70, era ultima dată 71 aici pe 18 iulie, a venit la un minim pe data de 3. Momentan pare la zona neutră cât de cât. Era destul de hot în zona de 71, acum un pic l-am resetat, ceea ce nu este rău. Volumele pe 24 de ore sunt în cădere și asta e un red flag aici în materie de cât de sus poate să meargă această urcare pe care o vedem momentan, deoarece piața urcă, iar volumele scad. De obicei când piața urcă și volumele scad e o problemă, mai ales când altcoin-urile nu țin pasul, cum a fost ieri. A urcat Bitcoin, a urcat Ethereum, altcoin-urile n-au ținut pasul. Nici astăzi nu vedem urcări super mari pe altcoin-uri. Un Ethereum 2,6%, un XRP 1,3%, BNB 2,9%, Solana 2,9%. Adică nu vedem urcări extraordinar de mari pe ultimele 24 de ore în ceea ce privesc aceste altcoin-uri, care zic că încă n-a intrat într-o zonă de hype și piața încă așteaptă să vadă ce se întâmplă la inflație săptămâna viitoare pentru a vedea o mutare mai mare. Deci până la inflație de săptămâna viitoare încă mă aștept la un ciop, poate și un pic după inflația de săptămâna viitoare de la CPI. Da? Bun. Mergem mai departe aici. Ce mai avem? Altcoin market cap urcă, dominanța scade, asta este binișor, deoarece am văzut că Bitcoin a găsit suport și vă ziceam că probabil atinge zona de 112.000. A atins-o, vezi? A atins-o Daniel Nița Oracle și Ethereum a atins sub zona de 3500, chiar s-a dus sub 3400, s-a dus în zona aia și a făcut bounce. Imediat vorbim dacă aici bounce-ul ăla mare sau mai vedem retest în zona de jos, discutăm imediat și discutăm și despre Bitcoin macro, imediat, da? Bun, dominanța ETH în continuare urcă și mă aștept la asta, chiar ziceam cuiva care facem un 1 la 1 destul de des, îi ziceam că prima monedă pe care aș urmări-o pe o cădere ar fi ETH, că probabil își va reveni cel mai repede și pare că așa este. Imediat după ce piața și-a revenit, ETH și-a revenit destul de repede. Bun, deci asta aici în materie de cripto, pe verde astăzi, am avut verde și luni, ieri am avut o mică corecție, astăzi miercuri, bine, destul de ok dacă vedem verde astăzi, vedem cât ține, totuși. Pe partea de acțiuni, S&P-ul, chiar dacă Trump pune tarife 25%, S&P-ul 0,81 astăzi pe urcare, 6349, se îndreaptă spre un nou all-time high, cu toate că încă nu e în zona respectivă, putem să vedem că și ăsta a venit la un neutru. Ăsta a fost chiar mai sus la nivel de hype, a fost la 76, Fear and Greed după 14 iulie, acum vine la un minim undeva la 54 pe 6. Pe 6, adică astăzi. Bun, dacă mergem mai departe, deci S&P-ul bine, Dow Jones-ul Industria, care e Dow Jones-ul Industrial 0,33 bine și el, Nasdaq-ul US 100, 23.312 urcare 1,28, volatilitatea undeva la minus 6,83 în scădere e bine, iar TLT-ul scade, urcă un pic bonzurile, yield-urile pe bonzuri. Inflația 2,7, simplă, inflația acord 2,9, vedem media și așteptările, ne-am uitat mai devreme la așteptări, unemployment rate-ul 4,2 urcă de la 4,1, non-farm payroll-ul aici, putem să vedem 73 de mii, cumva în scădere față de așteptare, iar dobânzii la 4,5, următoarea ședință FOMC pe 17. Un dashboard foarte bun, îl puteți deschide zilnic să vă uitați așa la cum arată piața, da? Pe urmă puteți merge individual și asta o să facem imediat. O să mergem individual. Să ne uităm aici la planetele Nibiru. Ne uităm la planetele Nibiru aici. Da? Aici vedem mai individual ce se întâmplă. Și putem să vedem Polka urcă 5,86, Crow pe ultimele 24 de ore stă bine, Pengu în continuare stă bine aici undeva la 0,035, a fost 0,036 un pic mai devreme, Lido stă bine aici pentru ETH, nu staking pe ETH, Virtuos binișor 1,23, WIFO aici cât de cât bine, Pendle, ce nu stă bine MNT-ul Memecore, care oricum a stat foarte bine în ultima perioadă și o să ne uităm imediat pe 30 de zile asta bine. Pe Tena foarte bine, ține 50 de cenți, probabil va merge mai sus după cum arată. BNB-ul 772 a făcut din nou un fake all-time high și pare că nu poate să-l susțină. SEI 29 de cenți probabil va merge mai sus, probabil vom lovi 50 de cenți, vedem acolo dacă găsește o rejectare un pic mai mare. Fetch în continuare aceeași dezamăgire ca până acum, la fel cu TIA, să iau împreună de mână amândouă. Solana a prins un pic contur, dar sperăm să nu, pentru că dacă Solana începe să urce, e problemă pe piață. E problemă, de multe ori este problema. Uite cum se mișcă planețelele. Opa, uite, luăm pe Pengu și dăm între toate planetele astea pe aici. E mișto și pentru copii așa, dar e bam.
Am un joculeț Doge, undeva la 3,89 pentru Dogecoin, un pic urcare. Teta urcă și la 0,77, aceea e dezamăgire momentan aici pentru Teta. Pump-ul 0,034, e interesant, dar greu să zicem să poți spune ceva în Pump momentan. Poate dacă mai pică, Sui în continuare foarte bine, 3,51. Asta în topul ăsta, vedem și ultimele 7 zile. Ultimele 7 zile, după cum se poate observa, îți dăm un refresh rapid, mai sunt mici bug-uri. Dacă dăm un refresh rapid, vedem M aici undeva la 60% pe urcă, care Pump, binișor, undeva la 0,034, MNT-ul. În rest, pe ultimele 7 zile, piața n-a fost atât de bună. LTC-ul, un 8% pe ultimele 7 zile, nu știu, fie vine un ETF, fie niște companii fac același lucru ce au făcut pe Bitcoin pe LTC, ceva de genul ăsta se întâmplă în momentul de față și Pax Gold, care este aurul, 3372. Red flag-ul e că aurul urcă. Putem să vedem aici Pax Gold, care urmărește prețul aurului, dacă nu știați. Deci pe cripto, dacă găsiți Pax G undeva, puteți investi în Pax G decât să scoateți banii și apoi să investiți în aur, deoarece ăsta urmărește prețul aurului, ok? La virgulă aproape. PayPal-ul este stablecoin și ne interesează. Pe 30 de zile, dacă ne uităm, Eten a performat cel mai bine în ultimele 30 de zile. De fapt, ia să vedem, nu, CFX-ul a performat foarte bine sau cel mai bine, EM a performat cel mai bine, Pengu a performat bine aici în ultimele 30 de zile cu o urcare de 148%, Etena a performat și ea bine cu 134%, CRO destul de bine aici, destul de bine CRO, IP a performat binișor, LTC-ul, ultimele 30 de zile decent, cumva ultima săptămână e un pic pe corecție și e normal. Hai să vedem și top 200 aici ce se întâmplă. Imediat. Pune chartul pe BTC. Imediat. Ajungem și la chartul pe BTC. Hai să ne uităm aici pe ultimele 24 de ore. Proof, ăsta a venit de nicăieri, cred că de-abia s-a listat, nu? Ceva pe Binance probabil, dar avem așa o urcare masivă. Hai să dăm un zoom aici, rapid, ca să vadă un pic mai bine. ZBCN-ul urcă, FTT-ul urcă un pic aici, nu avem urcări prea mari în top 200. BIM-ul, care se ține bine, am văzut că partea de gaming, văzusem un raport, arată foarte bine. E în urcare, probabil vom avea surprize plăcute de la gaming în perioada viitoare și BIM probabil va performa decent în perioada viitoare, gen, nu știu, 2-3 luni, cel mai probabil, pentru BIM, pentru ceva urcări. Move aici, cât de cât decent, dar nu vedem nimic super relevant. Hai să vedem pe ultima oră dacă e ceva. Useless urcă un pic, Deep urcă un pic, ăsta de pe SUI, urcă cât de cât bine, THF, BRET, RSR-ul urcă, CVX-ul, Turbo, da, nimic fenomenal în top 200 momentan, nu suntem în zona aia și de asta e un pic red flag aici, pentru că altcoin-urile astea pare că nu se iau după restul pieței momentan și de obicei când se întâmplă asta nu menții urcarea respectivă și iar corectezi. Bun, hai să vedem ce se mai întâmplă acum și pe zona de acțiuni. Mergem aici la Stonks. Pentru zona de acțiuni trebuie să vă faceți cont și pentru restul dashboard-ului trebuie să vă faceți cont aici. Deci să faceți cont ca să vedeți secțiunea asta. Pe zona de acțiuni putem să vedem Nvidia 0,41 astăzi, Amazon-ul, ceva probabil știre aici, rămâne de văzut și cu Apple. Ziceam probabil Trump va anunța ceva în legătură cu Apple. Asta mă aștept având în vedere că a urcat 5,75. Cât a pus în capitalizare astăzi Apple? Cine se uită repede? Probabil a pus mai mult decât are toată capitalizarea Ethereum pe urcarea asta Apple. Tesla, frumos aici, 3,33, Amazon, Geama, VGO, cât de cât bine, PLTR-ul, Doamne! PLTR-ul atinsese 180 astăzi, am mai vândut, am anunțat pe cei din Patreon, am mai vândut ceva PLTR săptămâna asta. Mai am 50% din poziția de PLTR pe care am luat-o, țineți-vă bine, la $13 în medie. $13 în medie, între cele mai bune trade-uri pe zona de acțiuni, dar a mai fost și Nvidia, la fel, trade-uri foarte bune. Portofoliul de acțiuni a performat excelent, excelent, mai ales la 2022-2024, excelent. Dar acum e prea sus ca să mai mă gândesc la poziționare, doar SoFi a mai luat, care, nu știu, stau pe un 2x pe el momentan, un pic mai mult de 2x. Meta 1.06, Google 0.88 aici pentru Meta, Walmart undeva la 4.1, Costco, destul de bine. Healthcare în continuare este foarte slab aici astăzi. Energia, cât de cât ok, 0.28 și Chevron 0.29 pe corecție, nimic relevant. JP Morgan aici corectează un pic și Berkshire, după ce a avut o corecție zile trecute, deoarece Buffett e în cash. Acum nu e bine să fie Buffett în cash, by the way. A avut o corecție de 2-3% ieri, plus că Buffett acum s-a retras, nu mai e, nu știu, la pensie în sfârșit 90 ceva, dar însoce după Iliescu. Nu că aș vrea, trăiesc omul la infinit, nu mă interesează. Bun, mai vedem calendarul economic aici.
Intrăm un pic pe calendarul economic, vedem ce se întâmplă, mergem pe monedă, dăm pe USD că asta ne interesează și vedem săptămâna curentă. Săptămâna curentă putem să vedem, am avut acest ISM Services PMI care era la undeva așteptat la 51.5 și a venit la 50.1. Cumva aici un pic nociv, te duce cu gândul la stagflație, știu că ați auzit, dar e prea puțin, trebuia să fie 45 ca să-ți faci griji. Bun, ce mai vedem? Săptămâna asta cam atât. Săptămâna viitoare avem important, dacă ne uităm aici, avem inflația 2,7 simplă așteptată 2,7 aici în prognoză și anterior 2,7 și corul care așteptat în 3 și data trecută a fost 2,9. Dacă ăsta nu urcă peste 3 și dacă ăsta nu-l vedem peste 2,8, chiar și 2,8 mi se pare ok aici, adică un pic peste. Nu mi se pare că inflația ar urca prea puternic. Prea puternic. Sigur mai avem și initial job claims și multe alte retail sales aici săptămâna viitoare și mișcând consumer sentiment pe 15 săptămâna viitoare. Okay? Bun, asta e la calendarul economic. Vă puteți face și portofoliu în dashboard, adică dacă faceți când bam, faceți portofoliu aici. Poți să vezi și profilul tău de risc în investiții, uite, aici vă puteți uita, vi-l arăt imediat de unde îl faci și pe ăla, aici secțiunea de chestionar, dacă îți faci cont, poți să-ți faci și portofoliu, doar top 1000 criptomonede sunt adăugate aici, o să mai adăugăm și mai multe în viitor. Ai și partea de stocks dacă vrei să-ți faci, dar ține cont că unele acțiuni din, nu știu, din afara S&P 500 poate nu le găsești aici, dar lucrezi și la asta să fie adăugate toate. Aveți secțiunea de token, aici vedeți ce se deblochează între 1 și 31 august, putem să observăm SUI deja, cred că a deblocat pe 1 august 1,27 din oferta circulantă, avem la Pixel care deblochează 11% din oferta circulantă și la Layer care deblochează 6%, în rest nu avem mari deblocări pe luna asta, mai vedeți ce investesc și investitorii mari și ce dețin și investitorii mari aici, îi puteți vedea, ultimul update desigur este trimestrial la ei, deci cel din martie. Aici aveți și secțiunea de consultanță cu Daniel Niță, fie de aici, fie din Patreon o puteți lua. Plus, învață, aici puteți face chestionarul. Ok, aici puteți face chestionarul să vă aflați riscul pe care îl aveți. E foarte important, mai ales pentru începători. Bun, cam asta e overview. Acum putem, desigur, să ne mutăm pentru piețele financiare, vedem ce se întâmplă acolo. Imediat. Ia să vedem dacă se mai întâmplă ceva relevant aici, dacă nu e, ia să vedem. Bun, big jobs, revision somewhat typical of turning points, zice Cook aici, da, clar, pe asta zicem și eu, că probabil Jerome Powell va face rocada romană. Altceva? Nu, nimic momentan, nimic pe live-ul ăsta, gen de știri super importante. Apă și flotări și mergem desigur în timp ce voi vă uitați aici pe toate dealurile astea din descriere, tot. Deci în Patreon mâine avem Mega Market Update, analize la cerere, găsiți începând de mâine și portofoliul de acțiuni, dar și cel cripto de bază, găsiți și cel cripto de risc, tot aveți în secțiunea respectivă, aveți și playlist, ca dacă sunteți noi și vreți să învățați despre cripto, nu știu, vreo 30 de videouri pe care le puteți vedea și multe altele găsiți în secțiunea respectivă. Bun, hai să ne uităm la Bitcoin în primă fază, că așa am promis, Ethereum îl ținem un pic pentru mai târziu. Dăm așa un preview. Bun, la Bitcoin hai să începem cu timeframe-urile mici. Mi se pare simplu. Mai simplu de atât nu cred că se poate. La nivel de analiză, o să facem așa ca să vadă un pic mai bine. E destul de clar, am făcut breakdown pe care îl aproximam, dacă mai țineți minte, nivelul ăsta de 112.000, pe unul exchange-uri chiar a testat spre 112 și un pic sub 112, depinde pe ce te uitai. Dar momentan putem să vedem că Bitcoin face niște chestii interesante, face un minim și face un minim în urcare aici, pe care în Patreon îl aproximam în videoul făcut, cred că luni, când piața urcase spre regiunea asta de aici, ziceam că nu sunt convins de această mutare, nici la Bitcoin, nici la ETH, și probabil vom veni cu o mutare de genul ăsta. O puteți găsi video ăsta și în secțiunea de membru. Adică dacă deveniți membru aici pe canal, îl puteți vedea și acolo, da? Bun. Dar revenind, ideea era că probabil vom corecta din zona asta de aici și vom încerca un minim în urcare, dar momentan pare că nu putem urca peste nivelul ăsta de 116.000 aici, deoarece în trecut am avut zona asta de suport, zona asta de suport aici cu mic fake out, suport și aici, ai spart regiunea asta, e normal să fie rezistență pentru
Bitcoin în momentul de față. Vom sparge regiunea asta cel mai probabil, da, dar nu cred că va fi atât de ușor. E posibil ca Bitcoin să facă un chop înapoi spre regiunea de 113.000 mâine e joi. Și știm foarte bine ce se întâmplă joi, se dă corecția de cele mai multe ori joia pe piață, e posibil să vezi asta, chiar dacă Bitcoin reia 116.000, tot ce probabil vom vedea până în regiunea de zona asta superioară, 118.6, care e o regiune cât de cât foarte relevantă pentru a putea spera la o zonă de all-time high. Deci chiar dacă Bitcoin și eu aproximez că e posibil săptămâna viitoare să facă ceva de genul ăsta, tot cred că din nou va rejecta din regiunea asta de aici și vreo săptămână, două va sta choppy. Poate cine știe un retest chiar mai jos în regiunile astea de aici, gen în regiunea de 107-108 mii. Adică din rejectarea asta de aici e posibil să vină să-ți facă asta și de-abia apoi să-ți facă mutarea în zona superioară, ok? Și posibil ceva de genul ăsta să vedem în materie de Bitcoin. Și dacă vedem asta în materie de Bitcoin, probabil ați aproximat ce o să vedem și în materie de ETH, nu? Bun. Dar asta e la micro în ceea ce privește Bitcoin. Hai să ne uităm și un pic la oscilatori, că nu putem avea o idee clară cu analiză de 2 secunde, cum mai vedeți pe internet în materie de analize tehnice. Trebuie să ne uităm un pic mai deep. Da, pare că toate lucrurile duc spre corecție mâine, înapoi în regiunea asta de aici pe RSI. Daily mă interesează un pic mai mult. Daily pare că ar mai avea. Și uite, cam asta intră în teoria că probabil Bitcoin va corecta din nou mâine, poate poi mâine, spre regiunile astea de aici de jos, 112, 113, dar ulterior probabil va împinge peste zona respectivă, cum am zis mai devreme, și va veni în RSI 55, va veni în RSI 60. RSI arată binișor aici pe daily, ok? Ajungem și la EMA-uri imediat, vedem dacă e ceva relevant acolo. Bun. Deci o concluzie mică pe termen scurt, posibil să vezi mâine asta și probabil pe urma asta și din nou lovitura aici, în 118.000. Știți meme-ul ăla cu Ethereum? Când Bitcoin atinge 100.000, Ethereum era la 4.000. Când Bitcoin a atins din nou 100.000, Ethereum era la 3.000. Când Bitcoin din nou a atins 100.000, Ethereum era la 2.000. Când Bitcoin din nou a atins 100.000, Ethereum era la 1.500 de dolari. Acum, cred că vom vedea inversul. Când Bitcoin va atinge din nou 118-120.000, Ethereum probabil va sparge 4.000 și va fi peste 4.000 de dolari. Când Bitcoin va face all-time high, probabil Ethereum să face spre 4.500 all-time high. Ok? Asta aproximez. Aproximez că se reversează un pic teoria pe care am avut-o în trecut și bau mare din piață nu mai e Ethereum că crește, că virgulă crește, ci este Solana. Dacă Solana începe creșterea, ne ținem bine. Ne ținem bine. Dacă vedem niște dildo-uri mari pe Solana, începe problemele pe piață. Dar momentan nu suntem acolo, ajungem și la Solana imediat. Bun. Deci asta la Bitcoin, dar hai să ne uităm un pic la EMA-uri, cum arată. Din nou la rezistență de la 200 moving average, care în trecut a fost suport, acum mai e rezistență, ceea ce este normal, dar mai mult mă interesează daily-ul. Dacă ne uităm aici la daily, ce am făcut? Păi textbook, nu? Ai zice, dacă știi analizele astea pe nemâncate, te trezești la 3 dimineața, zice, aoleu, a testat 21 EMA, spart 21 EMA, ce urmează? Verde. Poți să o faci și pe culori, știi, adică analiza asta, poți să faci pe culori. A testat 21 EMA bounce, bum, a închis o candelă sub 21 EMA, opa, ce s-a întâmplat aici? Red flag, ce urmează? Verde. 55 EMA, că da, era și teoria că testează 112.000, dar deoarece era 55 EMA aici, în regiunea asta, ok? A dus la 55 EMA, cum te așteptai, nu? Că a mai făcut asta și în trecut, de exemplu aici, a făcut bounce, dar uite-te aici, a făcut bounce a fost rejectat, te-ai dus în 100 EMA și ai făcut bottom. Acum 100 EMA-ul la 108.000. Da, ziceam că nu exclud probabilitatea de 108.000 cu bottom în 108.000 sau un pic sub 110.000 aici pentru Bitcoin. Poate să fie 109, 110, depinde, că ăsta probabil o să fie mai sus 100 EMA. Și aici la fel, ai venit, ai urcat peste 9.21 EMA, după cum vezi, ai ținut un pic 2-3 zile, ai urcat chiar spre regiunea asta și apoi bam. Posibil să vezi la fel și data asta, urcare peste 9.21, cum ți-am zis mai devreme, care momentan vine la 115.000, urcare în 118.000, iar rejectare de aici, din regiunea asta și apoi, nu știu, 15-20 august să retestez range-urile astea de aici. Pentru BTC-ul, ok, pentru BTC-ul. Dar momentan pare că bate un pic la ușă aici la 21 EMA, care momentan este rezistență, posibil mâine o încercare în zona de jos, dar ulterior probabil va urca peste, după cum arată momentan. Dar nu-s convins că se duce în all-time high de aici, asta ca să fie clar. Nu-s convins și nu-mi claim ca Bitcoin să ducă direct de aici în all-time high.
din regiunea asta, ci probabil CHOP, având în vedere că mai sunt câteva date cheie pe care o să le vedem săptămâna viitoare și vom avea volatilitate. Dar RSI probabil până când va ajunge nu va rejecta prea tare. Deci ai putea să vezi până în săptămâna viitoare, marți, nu știu, până la inflație, ai putea să vezi 117-118.000 pe Bitcoin. În regiunea asta aici cu RSI-ul la 54. Dacă ne uităm și la stocastic, același lucru favorizează Tauri aici la median. Chiar dacă timeframe-urile mici favorizează urși, timeframe-urile mediane favorizează un pic Tauri. Dacă te uiți și aici, ai făcut reset-ul ăsta pe Bitcoin, da? Și putem să vedem că ai avut aici selling pressure și aici, bam, ai avut invers. La fel și aici ai avut selling pressure, bam, invers și apoi ai avut oricare frumos pe Bitcoin după. Dar nu cred că va fi atât de ușor cum arată. Eu sper să fie ușor, sper să mergem de aici la all-time high, nu mă înțelegeți greșit. Dar de obicei nu e atât de ușor. Bun, 4 ore, din nou pare că îți dă un pic de rejectare pe mâine, dar ulterior probabil vom merge în zonele astea. Vreau să văd și weekly aici, apoi facem și o analiză un pic mai macro la Bitcoin, că toți suntem în regiunea asta. Și weekly-ul pare că ți-ar da aici un mic scenariu de bounce la RSI, stocasticul poate să stea, să faci un dublu subsol, poate să stea în regiunea asta, da, probabil Bitcoin ar putea face până în septembrie pe 17 un all-time high. Da, probabil teoria e că ar putea să fie la început de septembrie, primele săptămâni de septembrie, decât acum, în zona asta din august. Bun. Și apoi corecția spre final de septembrie. Bun, la macro Bitcoin arată bine în continuare. După cum observi aici, nou EMA-ul ține în continuare trendul macro. Acum, hai să ne uităm la macro, să ne uităm la el dezbrăcat. Îl dezbrăcăm pe Bitcoin cum l-am dezbrăcat și în trecut. Țineți minte analizele din acest ciclu de piață, când l-am aproximat foarte bine. Mulți dintre voi țineți minte și analizele de aici, când era alt Daniel Niță, adică îl puteți vedea pe canal dacă mergeți la secțiunea de videouri. Aproximam și uite cât de bine a venit aici în 3000. Am și pierdut un pariu cu un prieten, zicea că se duce sub 3000, targetul meu era undeva la 2500, aici în regiunea asta a venit un pic sub, aproape de 3000 și apoi a făcut bounce-ul și el a fost minimul, dar hai să ne uităm un pic aici dezbrăcat la el pe BLX și hai să ne uităm așa. Bun. BLX dezbrăcat un pic la Bitcoin. Bun, dacă ne uităm aici, hai să începem cu un Fibonacci. Începem cu Fibonacci, putem să vedem că topul a fost la 3618 aici, se poate observa. În zona asta, bam, 3618 lovit aici în range-ul ăsta, aici, ia să vedem ce a făcut din regiunea din 2013. Putem să vedem că a mers mult peste 3618 acest ciclu, dar aici Bitcoin era mai tânăr, putea să împingă mai mult. Acum putem să vedem că Bitcoin s-a maturizat, având în vedere că ați respectat Fibonacci-ul de la 3618 aici ca top. Acum ar trebui să testeze și mai puțin de 3618 din punctul meu de vedere pe Bitcoin, adică ar trebui să testeze 2618, regiunea asta de aici care vine pe la 156.000. 3618 dacă ar repeta ar fi 200.000 pe care toată lumea îl cere în momentul de față, având în vedere ciclul precedent. Nu cred că va fi. Nu cred că va fi. Momentan, ca să fie absolut clar, sunt 40%, ca să-l punem aici, out din poziția de Bitcoin hedge-uit. Da? Poziția de Bitcoin pe acest ciclu, desigur, că eu am Bitcoin din 2016, nu cred că vă interesează pe voi, cred că mulți vă interesează de aici, în care în acest ciclu am fost împreună și am trecut prin el împreună și am îndurat împreună și am poziționat destul de bine aici, cu un prim buy pe Bitcoin în regiunea de 31.000, ulterior până în regiunea asta de aici de jos. Și am făcut o medie, nu știu, undeva la 21-22.000. Un trade foarte bun, având în vedere ce s-a întâmplat după, dar era destul de clar că mai trebuie să și vinzi câteodată. Acum, eu nu văd niciodată toată poziția din Bitcoin, dar știți că în momentul în care ies din Bitcoin 60-70%, de obicei chiar se întâmplă să vină bear market. Momentan sunt la 40, deci asta ar mai însemna că Bitcoin ar mai putea avea să meargă în range-ul ăsta de aici. Eu zic că e posibil 130, 132, 157, 160 din punctul meu de vedere pe Bitcoin. În ciclul ăsta nu mai sus, adică nu zona de 207.000. Știm foarte bine că în cripto lucrurile merg mai sus de multe ori, de asta niciodată nu ies 100%. Pentru că nu sunt Baba Vanga și nu știu exact ce se va întâmpla. Dar am teoria. Și dacă am teoria și
practica din trecut și experiența din trecut, aș vrea să fie în proporție de 70% în range-ul ăsta ieșit. Acum că o să fie 65, că o să fie acela 70%. Restul de 30 nu ating, poate să duce la 200, poate să duce în ciclul ăsta, nu știi ce manie vine, să duce la 500.000 în ciclul ăsta direct. Și atunci stau și mă uit și nu vreau să stau să mă uit, cu toate că o să mai am ETH în cască, da? Bun, a venit și Melissa Păceat. Bun. Azi, Daniel, că mai facem un live da bis în seara asta ca și compensare, da? Păi e un live cum ar trebui să fie un live cu tot complet. De asta AI-ul nu poate încă. AI-ul încă nu poate să facă live-ul ăsta. Bun. Deci dacă ne revenim aici la Bitcoin, regiunea asta o să fie cel mai probabil 133-156. De ce? Majoritatea se bazează că Bitcoin se va duce aici sau că Bitcoin se va duce chiar mai sus, gen 500.000 aici. Cred că se va întâmpla, cum am zis și aici, dacă țineți minte că erau oameni aici care cumpărau Bitcoin pe la zonele astea. Aici, da? În 2021, care cumpărau Bitcoin pe aici când era pe la 50-60, zicând că se duce la 100.000. Ok, dar întrebați-vă, da? Chiar dacă se duce la 100.000, să zicem că ești aici la 60, chiar dacă se duce la 100.000, adică în regiunea asta, ai un profit de 63% și riscul e să facă asta, înțelegi? La fel și aici, când Bitcoin va fi în 150-160.000, zici că se duce la 200.000. Ok, foarte bine, dar ține cont că asta ar însemna undeva la 31%. Ok, din regiunea asta, deci chiar și 300-500.000, regiunea asta, riscul e ca să facă bear market să stea în lateral până în 2032. Eu aproximez că până în 2032 Bitcoin va fi peste 200.000, adică va atinge borna de 200.000, probabil chiar și mai sus, cine știe, următorul ciclu probabil va duce în 500.000, adică $500.000 de dolari pentru un Bitcoin. Cred că se va întâmpla, dar probabil va fi 2032. Ok? De ce 2032? Deoarece durează, poate să fie chiar un pic mai sus de 2032. Uite ce s-a întâmplat la aur. Revenim la aur, că Bitcoin are această chestie între aur și piețele financiare. Dar uite ce s-a întâmplat la aur aici, nu? Dacă era investitor în aur și venea Daniel și zicea aici, de exemplu, da? Era aici, în 2013. Zicea Daniel Nița aici, la 1237, aurul va fi 3500-4000. Ok? Și da, va fi. Și apoi, din 2013 până în regiunea asta de aici, din 2023 final, aproape 2024, aurul nu trecea de 2000. Nu trecea de 2000, 10 ani. 10 ani, că mulți plâng, aoleu, Ethereum n-a mai făcut all-time high din 2021. Aici ai fi plâns că aurul n-a mai făcut all-time high din 2013, adică de 10 ani. De 10 ani de zile. Deci ăsta a acumulat 10 ani de zile aici. Nu mai punem topul ăsta din 2001, că dacă ai fi cumpărat topul ăsta de aici, ai fi așteptat peste 10 ani ca să ajungi aici, da? Bun. Eu vă zic realitatea, okay? Ca să știți, să zicem, așteptările. Aurul nu făcea așa de multe lucruri. Uite de aici, la aur, la început. Ia uite ce avea aurul aici. Pai, zici că e Bitcoin. Este, tat. Așa e. Dar uite și de aici, din 79, n-a mai făcut all-time high până în 2006. Aoleu, păi să n-arăți nimănui graficul ăsta, că te exclude. Deci ăsta, țineți minte. Deci, ok, o luăm așa, da? Aur. Odată ce a urcat aici la 750, totuși o capitalizare foarte mare, este plecat de la 0 aurul, dacă te uiți aici, în regiunile astea, în anii 25-28, pe unde era, okay? A urcat, a avut câteva cicluri de piață majore, a ajuns aici, nu știu ce capitalizare avea, cred că urcase, cât ea, faceți voi calculul ce capitalizare avea aici, cred că avea 1 trilion și ceva capitalizare în regiunile astea. Uite ce s-a întâmplat după. Bam, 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 bam. Clar că nu pot să compar pentru că aici nu era epoca digitală. Dacă aici era epoca digitală și era Facebook, ăsta probabil n-ar fi stat atât aici. Că era auraș, le făcea mai repede. Dar totuși a stat în lateral. În epoca digitală, cu Facebook, cu toate astea, tot a stat în lateral. Se poate observa. Aici a stat tot 10 ani în lateral. Deci e clar că așteptările, cu cât un asset e mai lung, din punct de vedere al capitalizării, cu cât e mai greu, cu atât mai mult stă în reacumulări de genul ăsta pe perioade mai lungi până când vedem asta. Okay? Și asta aproximez și la Bitcoin, că ne întoarcem acum desigur la BTC, pe BLX imediat.
că se va întâmpla, e în viața normală a unui asset. E viața normală, zici că e aurul 2.0 și chiar e, dacă te uiți aici. Asta s-a întâmplat mai repede, pentru că ești în epoca digitală. Dar nu înseamnă că la un moment dat nu să ai o reacumulare mai mare decât ai avut aici. Mai mare decât ai avut aici. Adică imaginează-ți asta, dar mergând aici, fără să facă asta. Deci hai să ștergem. Imaginează-ți asta, ok? Dar fără partea asta și asta făcând asta. Ok? Imaginează-ți asta, ok? La un moment dat în timp. Adică te aștepți să facă ciclu de 4 ani și pe urmă nu-l faci, îl faci de 8 la un moment dat în timp. Deci la Bitcoin cam asta. Dar revenind la idee, acum având în vedere că Bitcoin e mai greu din punct de vedere al capitalizării, clar că sunt și alți actori. 2618 ar putea să fie relevant în acest ciclu de piață pentru top. 154-160 și cred că pe acolo ar fi din punct de vedere al probabilității. Mai e o chestie. Hai să ne mai uităm la Wall Street Cheat Sheet și să-mi spuneți voi dacă face sens sau nu. Nu trebuie să facă sens pentru voi ce zic eu, trebuie să treceți prin filtrul gândirii voastre, da? Eu vă zic din experiența de ani de zile, mai ales în zona de cripto și altele, eu vă zic ce cred în materie de Bitcoin și de ce s-a început vânzarea la Bitcoin, da? Bun. Acum o să ziceți ce se întâmplă cu ETH dacă Bitcoin pune top în secțiunea asta. Ajungem și acolo, aveți răbdare, un live lung ca de fiecare dată. Dar hai să ne întoarcem la psihologia piețelor, care pe Bitcoin merge bine. Pasăturile mai mari de obicei merge bine, mai ales pe Bitcoin. După cum vezi aici, am trecut prin. Hai să explicăm asta întâi, să ștergem regiunea asta, să explicăm ce s-a întâmplat aici. În primă fază. Când ai avut euforia compresă din panic, ai văzut-o aici, desigur, ai văzut secțiunea asta de euforie în dublă, într-un fel de dublu top în regiunea asta de aici, apoi ai văzut complacency-ul în regiunea asta, adică complacency aici, un top sub precedent, unii fac caz că și ăsta a fost complacency de fapt, și apoi ai avut anxiety, denial, panic, capitulation, ai avut până în panic aici, în regiunea asta și asta a fost capitularea aici. Asta a fost capitularea, da, din regiunea asta. Și apoi ai reluat ciclul normal pe care îl vedem aici, ai stat în regiunea asta mai puțin decât poate te așteptai, în anger, depression, ai avut aici regiunea de anger, ai avut aici regiunea de depression, range-ul ăsta de aici, ai avut un disbelief aici, în regiunea asta, asta a fost disbelief-ul și să-mi ziceți dacă nu e așa, țineți minte aici, când am avut zona asta, urcarea asta peste all-time high un pic, toată lumea s-a entuziasmat, v-am zis că dacă îl facem e fake, v-am zis, v-am avertizat de la început, deoarece Bitcoin nu trebuie să-l fac aici, fake, venit pe acel ETF, ca să luăm la rând tot ce s-a întâmplat cronologic și apoi toată lumea a zis fake, bear market, ne întoarcem aici, țineți minte, când eram în regiunea asta și când a testat Bitcoin 48.000 în range-ul ăsta undeva în iulie pe timpul verii, ce s-a întâmplat atunci, Black Swan-uri, bla bla bla-uri, bla bla bla-uri, ce s-a mai întâmplat cu economia și alte lucruri, ok, s-a dus în regiunea asta de aici cu Japonia, țineți minte, și asta a fost disbelief. Asta a fost disbelief-ul, ok? Asta a fost un disbelief în regiunea asta. Asta a fost optimismul, adică ai intrat direct în hope, poate ce ai pe hope, optimism în regiunea asta, ai picat sub range-ul ăsta și ăsta de aici, adică mutarea asta mi se pare între belief și thrill. Adică în regiunea asta de aici, între belief și thrill, nu știu cum să vi-l fac ca să-l vedeți. Deci belief și thrill. Asta mi se pare belief, thrill ce se întâmplă. Adică belief în range-ul ăsta cred că deja era în belief când te-ai dus în 107.000, aici optimism belief în regiunea asta și acum ești în regiunea de belief thrill. Belief thrill aici. Și cum îți dai seama, păi uite scrie aici. Uite scrie aici, fix scrie aici ce e. Scrie aici, I will buy more on margin, go to tell everyone to buy. L-a zis pe Sailor în fiecare secundă că vrea să cumpere mai mult, vinde casa, vinde purcelul, vezi toate aceste fonduri care vin și ele să facă același lucru, cumva ești în secțiunea respectivă, da? Time to get fully invested a fost aici, când a atins la zona de 100.000. Optimismul, this rally is real, aici când a urcat peste 100.000 acest rally este real, ăsta a fost în optimism, în regiunea asta, ok? Deci face tot sensul din lume la nivel de psihologie, dar mai ai încă o parte, euforia, I am a genius, will all going to be rich. Încă n-am auzit-o pe asta în materie de Bitcoin, ok? Încă n-am auzit-o pe asta în materie de BTC, dar probabil va urma în momentul în care Bitcoin va urca spre 150.000.
150.000, 160.000 Bitcoin e posibil. Poate să facă șut la 200.000, rămâne de văzut. Momentan sunt tot mai necredincios momentan că în ciclul ăsta Bitcoin poate să facă. Eu sper să facă, că o să mai am Bitcoin suficient dacă atinge 200.000. Ok? Bun. Deci, face sens sau nu, din punctul meu de vedere, să fim la trill în momentul de față? Sau undeva între belief și trill, time to get fully invested, I will buy more on margin. Aici suntem. Uite la toate companiile astea care vin acum și își pun margin pe companii ca să cumpere Bitcoin. Acolo suntem din punctul meu de vedere și apoi urmează euforia. Euforia poate să fie anul ăsta până la final de an. Poate să fie la începutul anul viitor, depinde dacă mai avem vreun Black Swan sau nu. Dar ea probabil va veni în materie de BTC și atunci vom vedea top. Acum, pentru altcoinuri, că ajunge și acolo și la ETH, de obicei nebunia se întâmplă aici, similar cum s-a întâmplat, țineți minte, aici. Ok? Când eram în zona de trill euforia aici, în regiunea asta, da? Aici eram trill euforia, ăsta a fost range-ul. Ăsta a fost range-ul. Dar până când Bitcoin n-a dublat, că asta e și teoria, altcoinuri n-au mișcat. Și uite că am făcut și o rimă. Aici a început, ianuarie 2021, februarie 2000, aici, când Bitcoin era la 45.000 și era spre top. Era spre top. Bitcoin era spre top aici, da? Se poate observa. Era spre top, forma top-ul în regiunea asta și aici a început și altcoin season și Ethereum a făcut all-time high și a atins 4.000 și ceva, ca ulterior să corecteze de aici, ok, piața, Bitcoin în formațiune de top în continuare. Vezi, ăsta ținut din martie, e posibil să vezi ceva de genul ăsta și data asta. Să vezi, de exemplu, în 2026 să vezi mai asta, ok? Să vezi mai asta și apoi până la final în decembrie să mai facă încă un top Bitcoin, nu știu, 170.000, 180.000. Rămâne de văzut și altcoin să mai performeze odată în 2026. Dar tot formațiune de top este, ok? Dar în formațiunea asta de top, aici se întâmplă minunea de obicei, se întâmplă și chiar pe corecții și pe această formațiune de top, deoarece Bitcoin vrea să distribuie aici ca cei care au făcut bani pe Bitcoin să mute în altcoin, ok? Vrei să distribuie zona asta de aici. Deci în momentul când Bitcoin pune topul, e și o parte bună, ai performanțe mai bune pe celelalte, deoarece piața își dă seama că Bitcoin e prea greu. E prea greu și cauți yield-uri rapide în alte zone și nu cred că va fi diferit nici data asta, nici în ciclul ăsta de piață, ok? În ceea ce privește Bitcoin. Deci Bitcoin, da, partea proastă că este între trill și euforia din punctul meu de vedere, dar partea bună e că aici ai putea să vezi ceva cât de cât relevant pentru altcoinuri. Nu știu dacă pentru toate, dar pentru o parte, mai ales big caps, ai putea să vezi lucruri bune aici pentru ele, similar cum ai văzut în zona de 2021. Clar că poate mișcarea nu o să fie la fel de agresivă, având în vedere că aici ai venit din COVID, unde s-au printrat trilioane în regiunea asta de aici, ca să putem vedea acel mega altcoin season. Acum vor fi mai mult poate pe alese, dar multe vor face bine. Dacă prinzi 1-2 altcoinuri, e suficient din punctul meu de vedere ca să scoți pierderea pe celelalte, să faci o profitabilitate bună pe regiunea asta, ok? Bun. Deci asta e și partea bună și partea proastă. Acum, hai să ne întoarcem la domnișoara. Deci asta pe Bitcoin din punctul meu de vedere. Aici cred că este topul. Timpul ne va spune dacă așa este. Faceți și voi analiza voastră. Nu este fapt financiar. Ce cred eu că se întâmplă și pe asta îmi poziționez capitalul. Adică încep să retrag din poziția de BTC. Ethereum, unde îl facem? Pe Bybit? Nu pe Bybit. Pe Coinbase? Hai pe Coinbase. Hai să ne uităm pe Coinbase la el. Bun. Ethereum. Aici. Deci la Ethereum să facem la fel. Și o să ne uităm pe unde am putea fi în momentul de față. Din punctul meu de vedere, disbelief, între disbelief și hope în momentul de față pentru ETH. Iar secțiunea de optimism o să urce în momentul când vom sparge 4200, poate 4500, rămâne de văzut. Iar apoi belief, de fapt optimism, va fi în momentul când vei sparge all-time high-ul, adică la 4800, în regiunea asta de aici o să dai de optimism. This rally is real, baby. De ce? Păi de câte ori ai rejectat regiunea asta nu mai crede nimeni, de asta ești în disbelief în momentul de față. Orice nu mai crede nimeni. Hope, recovery is possible când spargi 4000. Optimism, this rally is real. Vi le dau pe tavă. Când sparge all-time high-ul. Belief, time to get fully invested când atingi peste 5000 și ceva.
5500 cel mai probabil, Trile Euforia, nu știu, 8000. Dacă Bitcoin face dacă Ethereum face aceeași mutare cu Bitcoin, că e un pic lăguit, ar fi 80.000. 80.000 Trile Euforia. Țineți cont că la Ethereum se întâmplă lucrurile mai rapid decât la Bitcoin. Adică acest Wall Street Siege, dacă la Bitcoin a durat atât, la Ethereum se poate întâmpla în 3-6 luni. În toată mutarea asta, în ceea ce privește Ethereum. Și la altcoin-uri chiar în 2. De multe ori. Dar dacă ne uităm aici, se poate vedea ce s-a întâmplat și în trecut. 2017 aici, apoi a avut bear. Ethereum n-a făcut peste all-time high până în februarie 2021. Până când Bitcoin n-a intrat în top, domnilor. Până când Bitcoin a intrat în formațiunea de top, ăsta l-a mișcat peste all-time high. Se poate vedea aici. Zi ce o vrea, dar așa a fost. Se poate vedea aici, da? Februarie 2021 până în mai. Ăsta ți-a făcut 1400, 4000. Deci mai mult de dublat aici. Mai mult de dublat în decurs de câte luni? Ia să ne uităm de când a spart all-time high. În februarie, martie, aprilie, în 3-4 luni. În 3-4 ți-a mai mult de dublat aici. Triplat. Ți-a aproape triplat suma. Aici, ETH-ul în decurs de câteva luni de zile. Odată ce Bitcoin era în formațiune de top și se poate vedea ce s-a întâmplat după, da? Pentru BTC. Aici, bam, a venit. Asta e și teoria. Când Bitcoin va sparge din nou peste all-time high, adică se va duce spre 130.000, teoria că și Ethereum va face asta. Asta, ok. Și apoi a venit încă o corecție înapoi la 1700 și apoi a mai făcut încă un top la 4700 pentru domnișoară. Nu cred că va fi diferit nici data asta în materie de ETH. Mutarea va fi mai rapidă pe Wall Street la ETH decât la Bitcoin în câteva luni de zile față de, nu știu, ciclicitatea Bitcoin care a început în 2023 și acum suntem în 2025, deja 2 ani. Dar 2 ani și ceva, asta poate să o facă în 6 luni. Toată ciclicitatea asta de la Hope până la Euforia. Okay? Dar ce se mișcă mai repede. De ce? Păi e un Bitcoin mai vechi, are capitalizare mai mică, ai 400 de miliarde. Încă un red flag e când Ethereum va face all-time high, atunci înseamnă că Bitcoin, adică când va face all-time high și va urca peste all-time high și vezi Ethereum la 6000, Bitcoin probabil va pune topul în zona respectivă, dar posibil și altcoin-urile celelalte dacă vom vedea ceva raliuri pe ele în zona respectivă. Da? Bun, deci cam asta pe Ethereum mi se pare simplist. Momentan ar fi zona de disbelief aici pentru el, pentru ETH, doar ce continuă nu crede. Suntem între disbelief și hope, a zice, în momentul de față pentru ETH. Hope-ul va fi confirmat când vei sparge 4000, optimismul va fi confirmat când vei sparge 4500-4800 și intrăm în endgame. Intrăm în endgame și uite, îl punem aici. Îl punem aici, că o să și pun asta pe Twitter când o să se întâmple. Ok? Deci când Ethereum o să spargă peste all-time high, intrăm în ceea ce se numește de Daniel Niță endgame și one chance, adică ai chiar una aici în materie de ETH și să joci bine, că asta înseamnă endgame, trebuie să joci bine perioada asta, ok? Perioada asta de aici, ok? Din 15.000 de posibilități intri în endgame în ceea ce privește Ethereum și atunci, odată ce Ethereum pune topul, știi că piața e într-o zonă de risc odată ce Ethereum odată ce Ethereum face all-time high, piața intră într-o zonă de risc extins și atunci, de obicei, lucrurile nu mai durează mult până la debandadă. Până la o debandadă. E posibil să vezi niște meme coin-uri care ating foarte sus, dar red flag-ul mare o să fie când Ethereum o să spargă, nu știu, 6.000 și când o să facă 1 trilion. 1 trilion capitalizare, cred că ar fi un 6.500. Când sparge 1 trilion, care era și targetul pentru ETH și pentru 2025, dacă țineți minte, 1 trilion capitalizare și pentru acest ciclu. Când Ethereum se va apropia și inevitabil, probabil va face 1 trilion, suntem spre finalul începutului spre endgame. Spre endgame. Și apoi ne pregătim de următorul ciclu, dar mai e până atunci, ok? În materie de ETH. Mi se pare simplu la ETH. Hai să facem și o analiză pe ETH și pe termen scurt și la ce mă aștept, că tot eram aici. Și apoi ajungem și la altcoin-uri. Pe termen scurt la ETH, simplu și la obiect. Nu știu neapărat dacă va repeta la virgulă ce am văzut aici. Ia să vedem. Am avut și un trade pe ETH. Doamne, n-a intrat la virgulă. Nu știu cu ce am greșit. Unde era?
Nu știu cu ce am greșit la ăla de sus, dar a făcut asta. Ok, bun, asta era o analiză pentru niște prieteni, dar cât de cât rămâne valabilă, dar nu în sensul ăsta neapărat. O refacem. Bun. Deci am avut un trade long pe ETH, de 2 ori mi-a dat rect, la nivel că n-a intrat. Prima dată am stat până pe la 3 dimineața ca să prind acest dump aici. Deci aici, când a picat în regiunea asta, vă pot arăta și din Discord, că le anunț în timp real. Dar vă anunț, mă crezi pe cuvânt, oricum. Dacă nu e așa, desigur vor sări cei care sunt în categoria respectivă. Dar aveam 3425, dacă vreți să cineva pune aici niște trade-uri înainte. Deci aveam aici trade long din regiunea asta, 3425, a făcut bounce-ul, era dimineața, am zis, bă, nu pot să, știi, adică nu pot să mă culc gen în range-ul ăsta și să mă trezesc că îmi intră poziția și apoi nu sunt la calculator, că mai trebuie să și dorm. Și apoi am scăzut spre 3335.95, după cum vedeți aici, și a venit la 3353. Restul este istorie aici, în materie de această poziție. Era un trade bun. Da, nu e niciun fel de problemă să mai poziționezi ceva. Dar nu știu cu ce am greșit la divinitate, dar na. Bun, LTC-ul, peste $120. Ajungem și la LTC, e o poveste frumoasă acolo la LTC care o să vă plac. Aveți răbdare, vă povestesc despre LTC. Da? Bun, dar hai să trecem la ETH și să facem termen scurt, gen de o săptămână, 2, așa, pe scurt, median, cum vrei să-i zici tu. Da? Scurt, median, whatever. Bun. Hai pe Bitfinex, fie. Facem pe Bitfinex. Întrebarea e dacă ăsta a fost fake-out-ul pe care l-am văzut acum, știi? Fake-out-ul de care vorbeam că o să fie. Nu știu dacă e suficient ăsta la 3300 din punctul meu de vedere aici, ok? Nu știu dacă e suficient și imediat vă zic ce, nu știu, ce nu miroase momentan aici că ăsta va merge direct de aici în regiunile superioare și mai repede face un repeat la ce am văzut aici. Okay? În range-ul ăsta nu neapărat la fel, că îți dai seama că la fel mai schimbă și market makerii tiparul la un moment dat într-o formă un pic diferită. Întrebarea acum e dacă ăsta e suficient aici ca să fie considerat un fake out și apoi să se facă. N-aș zice momentan. E suficient și am postat pe Twitter, vă arăt și poza respectivă, e suficient să meargă din nou în zonele superioare, poate 3800 din nou, poate cine știe, poate 3900, regiunea asta de aici din nou. Dar din punctul meu de vedere e posibil să vedem asta, e posibil să vedem urcarea aici, iarăși un fake out, poate iar un retest aici sau mai jos, iarăși un bounce și aici rămâne de văzut dacă face dublu subsol din range-ul ăsta și mai retestează o dată un pic mai sus și apoi face asta. Sau vine și preia lichiditatea de aici pe un, nu știu, scenariu mai negativ în piețe, poate piețele clasice, poate ceva, nu convine, poate inflație, habar n-am, până în 15-18 august și de-abia apoi de aici, din range-ul ăsta, îți face fake-out de fapt și range-ul de fapt era 3363, 3849, 3900. Îl văd mai repede așa, pare prea rapid. Pare prea rapid în momentul ăsta. E posibil să vezi ceva de genul ăsta, poate nu similar cu ce ai văzut aici, gen o urcare în 4000, fake-out peste 4000 și fake-out în zona de jos și de-abia apoi mutare. Dar dacă repezi ceva de genul ăsta, ok, nu trebuie să fie neapărat la virgulă, poate faci dublu subsol. Hai să ne uităm la Bitcoin, imediat, că Bitcoin nu mai face, dar și Ethereum mai face mutări de genul ăsta, ok? Targetul pe urmă ar fi undeva pe aici, pe 5300, dacă îți repetă aceeași mutare ca și dimensiune. Și e foarte probabil. Odată ce face all-time high, să te poposești în 5300 ca target și vedem de aici dacă găsește o corecție un pic mai largă după, da? Dar până în 15-20 cam spre asta înclin, adică rejectări din nou din zonele astea, pare prea ușor. Și uite, hai să ne uităm la Bitcoin, ce am mai făcut, că v-am mai arătat și data trecută. Aici, pe Bitcoin, pare prea ușor din punctul meu de vedere, pentru că inclusiv aici Bitcoin a făcut același fake-out, se poate observa.
Vezi? Inclusiv aici a venit de 2 ori, de 3 ori, a 3 ori, de fapt de 2 ori a venit aici, bam, bam, ți-a rejectat, ți-a găsit suport aici, pe linia asta și de-abia apoi ți-a făcut un fake out sub nivelul ăsta de aici la 98.000, s-a dus mai departe. Dacă ne uităm și în range-urile astea de aici, că aici a făcut Bitcoin, hai să mergem pe daily ca să se vadă mai bine. Cred că daily arată mult mai bine, facem așa, bun. Se poate vedea aici, vezi? Uite. Se poate vedea aici, mult mai relevant. Aici ai fi zis la fel. Domnule, a făcut fake out sub nivelul ăsta. Ia uite ce a făcut aici. Okay? S-a dus sub nivelul ăsta, s-a dus sub nivelul ăsta. S-a dus aici de-abia și ți-a făcut fake out. Adică chiar și sub nivelul de 85.000 s-a dus până în 74. Dar aici poate era suficientă asta. Aici ai fost desigur cu tarifele lui Trump și de-aia s-a întâmplat. Dar același lucru. Bam, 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 buf și de-abia apoi. Hai să ne uităm și la asta. Asta e și mai mare, dar nu cred că Ethereum e încă acolo. Asta ar putea să fie acumularea peste all-time high de la Ethereum. Adică ceva de genul ăsta mai extins. Nu cred că suntem acolo, gen să stea de mult în lateral. Nu cred asta, dar uite și aici același lucru pentru Bitcoin. Bam, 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 ți-a stors creierii aici. Țineți minte că ne-a stors creierii aici. Ne-a stors creierii. Creierii ne-a stors și în final Daniel ți-a rămas bullish, desigur, dacă țineți minte. În regiunea asta, ulterior la fel. Bam, bam, bam și de-abia apoi a făcut. Nu mai zic de secțiunile precedente. Uite ce a făcut aici. Același lucru. Urcare mare și apoi uite ce a făcut aici. Suport, suport, suport. Același lucru aici a făcut ce a făcut ETH. Acum, bam, ți-a venit aici, ți-a venit aici. Da, eram foarte bullish, țineți minte pe ETH. Doar ce, I've seen this before, am mai văzut asta, domnule, undeva. Și apoi a făcut asta. Întrebarea e dacă Ethereum e aici sau e, nu știu, într-un channel din nou de genul ăsta și apoi mai departe. Dar Bitcoin a mai făcut asta și aici, asta zic, uite. A făcut de aici, dacă ăsta e Ethereum și a plecat din regiunea asta, uite aici la Bitcoin, bam, bam, fake out, mai departe, a venit regiunea asta. E posibil ca Ethereum să fie aici, sincer. Undeva prin range-ul ăsta, de aici, în care să faci aceeași mutare cât de cât, bam, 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 și un dublu subsol și de-abia apoi mutarea reală. Sau poate să fie din nou aici, într-un scenariu în care face din nou, nu știu, 4.000 și un pic rejectare, înapoi sub range, dar mai sus. Dar de obicei nu e ușor, știi? Important e să fii în trend ascendent și pare că ești, după cum se poate observa la Bitcoin aici, dar și la ETH. Okay. Seamănă foarte mult și eu v-am zis de mult, de când a început mutarea asta pe ETH de aici, țineți minte, seamănă foarte mult cu Bitcoin. Zici că market makerii sunt aceiași din bottom. Zici că au trecut market makerii de pe Bitcoin, băi, seamănă foarte mult și mutarea asta, și mutarea asta, și asta de aici, din regiunea asta. Seamănă foarte mult cu Bitcoin de la 15.000. 25.000, poate acum e regiunea superioară, rămâne de văzut și apoi vine all-time high pentru ETH, da? În general nu e atât de simplu. Poți să vezi ceva de genul ăsta, cu un dublu subsol și all-time high sau încă o regiune asta de aici. Mai repede înclin spre asta, dar pentru asta, adică spre un nou 3.000 la un moment dat, dar pentru asta ai nevoie de niște știri proaste până în 20 și atunci ai putea să o vezi, ok? Dar nu faceți abstracție. Asta este trend ascendent, seamănă foarte mult cu Bitcoin 2023, 2024, probabil vom repeta, market makerii probabil vor repeta istoria aici pe ETH, ok? Bun, deci am făcut și ETH și pe termen scurt și pe termen lung și pe ce termen vreți. La RSI a găsit rejectarea, cum a zis Daniel Niță de aici, a găsit-o în regiunea de RSI 70, vă țineți minte pe asta. Momentan pare că revine, aici poate încă o rejectare înainte de a intra în sfârșit în secțiunea superioară. Arată bine. Weekly arată bine. Nu știu dacă rejectarea va fi atât de mare. Gen, nu cred că se va tranzacționa sub 3000. Sau dacă se va tranzacționa sub 3000 va fi de scurtă durată aici. RSI-ul ăsta, stocasticul arată bine. Stă în regiunea superioară. Macro e bun. Macro e foarte bun aici. Dacă ne uităm și la MACD, arată un pic înapoi totuși în zona superioară. Macro e foarte bun. Macro e foarte bun. Chiar corectează pe termen scurt. Macro e foarte bun. Te poți așa oricând de aici ăsta să-ți decolezi. Ok, bun. Bun. Deci asta pe ETH arată destul de bine. Vreau să văd daily-ul cum arată. Începe să arate la fel ca Bitcoin. E posibil să vezi din nou 3800 aici pentru ETH și până în inflație. La fel și aici ai rejectat, să zicem, nu ai rejectat, ai resetat aproape acest MACD și asta e una dintre chestiile care de-aia nu-s convins că e bottom aici.
De obicei, dacă te uiți la structura MACD-ului, când îți face cross, se duce și îți resetează cât de mult poate. Cât de mult poate. Vezi aici? De obicei. Și chiar crossurile sunt rejectate. E posibil să încerci un cross, să rejectezi, să vii aici 3000 și de-abia apoi să faci manevra în zona superioară. De asta nu sunt încă convins neapărat la nivel de probabilități că gata, s-a terminat. Și mergem direct de aici 4000, ținem 4000 și mergem la all time high 5300. Aș vrea, nu e nicio fel de problemă să duci aici, aș fi cel mai fericit. Dar vreau să fixăm niște așteptări, știi? Bun. În ceea ce privește Ethereum aici. Deci bine, monthly în continuare bine, ai rejectat un pic cum ne așteptam la începutul lunii, țineți minte, la începutul lunii bearish, nu e nimic wow aici, chiar că mai retestezi toate zonele de jos sau chiar spre 3200, 3000, nu e niciun fel de problemă, ulterior probabil vom merge mai sus. Ena, facem imediat, mai bem niște apă, suntem live de 2 ore 17 minute, ne-am încălzit. Dar vreau să vă mai arăt ceva în materie de grafice. LTC-ul nostru de toate zilele, dar trebuie să găsesc graficul pe LTC. Uite mă ce bine l-am găsit. Ia uite. LTC-ul, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, aici îți arată o poveste. O poveste. LTC, Neo, fosilele astea îți arată niște povești aici câteodată. Dacă te uiți aici altcoin season în 2017, ce a început când ăsta a spart 135, nu se poate vedea, s-a dus până în regiunea de 464. Frumos altcoin season în 2017, poveste, mulți dintre voi nu erați aici. Eu eram. Bun, a făcut bottom 2019, frumos, minim în urcare, bam aici, încă o dată. A venit 2021 până în 2021, se poate vedea. Aici până în 2021 ianuarie ăsta n-a spart all time high. Vezi, a venit, n-a putut, bam! La spart, s-a dus în regiunea superioară al coincidă. Aici, ia uite la LTC, 2022 până în 2025, NEMA, bam, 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 a încercat aici, vezi, în decembrie 2024, de-aia ne-am și entuziasmat, băi, îl sparge, 135, mergem la nu. Am mai pus încă un minim în urcare aici, se poate observa la 65 și acum în sfârșit vrea să-l spargă, pare. Dar un red flag major, un green flag major ar fi când ăsta ar sparge 137. Vezi, toate lucrurile duc spre a vedea la un moment dat niște păcănele în ceea ce privește altcoin-urile și dominanța la care ajungem imediat. Okay. Deci 135 Litecoin intri în zona speculativă care, după cum observi aici, decembrie 2017 a durat foarte puțin aici. Aici a durat un pic mai mult din decembrie 2020 până în mai. Deci ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai 4-5 luni. 4-5 luni. Aici vedem, rămâne de văzut cât durează, dar probabil similar ca aici, a zice. Mare red flag e când atinge asta 230, 250, 300. Red flag. Din nou, nu cred că va trece Litecoin, poate mă înșel, dar nu cred că va trece de nivelurile astea. Aici probabil se va opri în 230, 250, nivelurile astea de aici. Și atunci te poți aștepta din nou la un final de ciclu. Dar partea bună e în fața noastră, după cum se poate observa de aici din Litecoin. Iar volumele încep să fie cât de cât similare aici pe creștere, cât de cât similare, iar acum pare că face un squeeze aici, lichiditatea micuță, prețul urcă. Vrem să vedem odată o candelă de asta, babană. Vrem să vedem o candelă babană, ca aici, în range-urile astea, pentru a putea să-l împingă, la fel ca aici. Buf! L-a împins. Vrem să vedem candela babană. Aici pe Litecoin care s-a ținut bine pe lichiditate până acum. Bun, deci Litecoin-ul de urmărit, 135 Neo, ăsta se mișcă mai repede, această fosilă, 6, am zis nou al coincidă până când nu sparge măcar zona de 24-25, a încercat-o aici în 2024, în decembrie, n-a putut. Asta se mișcă mai repede, poate să spargă asta mai rapid, dar depinde, Litecoin mult mai relevant decât Neo în ciclicitate. XRP-ul deja oricum a atins zonele superioare, posibil să ducă un pic mai sus. Vedem dominanța asta. E încă timpul pierdut pentru cine are stomacul și riscul să poziționeze în altcoin-uri? Nu. Nu este timpul pierdut și o să ajungem și la altcoin-uri imediat. Un live epic cu informație critică nemai văzută, nemai întâlnită. Bun. Deci dacă ne uităm aici, țineți minte că nu copiez de nicăieri.
orice văd, de exemplu, la Cohen sau astea le zic. Adică nu genul ăla să copiez niște analize de pe străinătate. Nu-mi place să copiez. Bun. Dacă ne uităm la dominanță, încă e timp la dominanță aici, având în vedere că încă ții 60%, încă ai timp în materie de altcoin-uri, mai ales că chiar ești peste 60%. Aici era poate și mai bine, având în vedere că dominanța era la un 63-65. Dar dominanța e într-un ciclu, dacă aveți super chat-uri, lăsați-le acum, că imediat mă uit. E într-un ciclu de declin și seamănă foarte mult cu USDT.D, la care o să ajungem imediat, inevitabil. Inevitabil. Deci dacă ajungem la dominanța aici, arată bine pentru continuare și pare chestiune de timp până când dominanța va pica în range-ul de jos de 59,9, dar cel mai probabil în 58, regiunea asta de aici, și ulterior în 54. Pare chestiune de timp până când vom vedea 54 aici în materie de dominanță. Și ulterior, poate, eu zic că acest altcoin, acest ciclu de altcoin se poate termina undeva pe aici, undeva în 48%. 48%, 46%. Acum, la nivel de unde ai vrea să vinzi niște altcoin-uri, dacă ăsta pică sub 50%, de exemplu, ai putea să te gândești la un DCA out, poți să te gândești la 55% la un DCA out. La DCA-urile undeva 50%, până când atinge probabil 46-48. Poate să ducă și mai jos în ciclul ăsta, cine știe, poate să ducă până în 39, nu știm neapărat. Dar pare top, ok? Pare top aici în materie de dominanță, destul de binișor, dar vrem să vedem în sfârșit confirmarea sub 60. Asta va fi confirmarea sub 60 aici, probabil odată ce și like-ul va sparge 135, vedea și confirmarea sub nivelul ăsta. Atunci nu o să performeze doar Ethereum, o să performeze și celelalte altcoin-uri. Apropo de Ethereum, mai să uităm la ETH-BTC, care la fel pare chestiune de timp. Pare chestiune de timp pentru un nou leg up aici pentru ETH-BTC. Asta chiar arată similar ca spotul USD. Aici arată similar. E posibil să vezi aceeași cât de cât mutare, nu posibilă aici înainte de 0.37 pe care probabil îl vei vedea. Văceam și aici, uite, vezi, același lucru. Văceam, probabil vom veni înapoi să retestăm regiunile astea și probabil vom vedea 3-2, l-am văzut, acum probabil vom vedea 3.7. Deci Ethereum probabil va rula în continuare mai bine decât Bitcoin aici, având în vedere trendul. Să facem un reversal frumos. Reversal frumos care ar putea merge până în 4.9, ar putea merge până în 0.6. Regiunile astea superioare de aici, poate cine știe mai sus. Teoria mea e că probabil ăsta va face chiar all-time high, dar nu știu dacă în ciclul ăsta, poate în 2032. Poate până în 2032. În continuare, acest grafic nu e unul rău la macro. O să fie rău dacă pică sub 0.016. Atunci da. Dați drumul la altcoin season board fașilor. Asta zic și eu. Dați drumul la... Pare că mai e un pic de așteptat. Aici. Ce mai sunt câteva luni, având în vedere că am așteptat 4 ani. Bun, la nivel de altcoin season. Și ETH-BTC aici, binișor. Bun, USDT.D. Deci Ethereum rămâne în continuare play-ul aici, pentru cei care au risc mai mic. Pentru cei care au risc mai mare, imediat ajungem și la secțiunea de altcoins. Altcoins, arată bine și acest USDT.D. V-am zis, nu pupăm all-time high pe ETH și altcoin până când nu sparge 378. Trebuie să spargă 378. M-am zis de multe luni de zile, tot repet aici. Ca un ceas stricat. Bun, dacă ne uităm, bine, atâta timp când urcă peste 4.75, ok, pare că același bounce de rigoare, ulterior probabil se va întoarce aici. Binișor, iar weekly-ul arată bine. Weekly-ul arată bine, probabil vom vedea regiunile astea de aici, la un moment dat, și final de ciclicitate, undeva pe aici. Arată bine în continuare acest USDT.D. Bearish, vine, o să vină. Nu știu câte bounce-uri mai face, dar o să vină la un moment dat. Bun, deci asta, ce mai era? Mai era de văzut aici Sol ETH. Până când ăsta nu sparge nivelul ăsta, nu pupăm mare lucru. L-a spart 0.052, nu că l-a spart, l-a retestat aici. Ce nu-mi place e ăsta să facă bounce, parcă nu face. Băi, țineți-l pe ăsta jos, că dacă urcă ăsta, e nasol dacă urcă această paritate Sol ETH. E nasol. Eu zic că e posibil să vină în 0.036 și de-abia aici să vedem un relief pentru urși din range-ul ăsta în care o să urce ETH. Urmăriți, o să urce Solana. Urmăriți, dacă sunteți fan, să mutați din Solana, din ETH în Solana, nivelul ăsta. Vă ziceam când eram aici, sunt două niveluri dacă vreți să mutați Solana în ETH. Nivelul ăsta, primul red flag la 0.07 și al doilea red flag la 0.053, ambele atinse.
Ok? Ambele atinse, dacă erați atenți, mutați. Dacă erați atenți, mutați. Ăsta probabil se va întoarce aici. Se va întoarce la 00157. Solana BTC, dacă ne uităm, un pic mai bine, interesant, ăsta îmi place chiar, Solana BTC, ăsta probabil se va întoarce aici la 2002. Ulterior probabil se va întoarce aici, dar momentan probabil va încerca ceva de genul ăsta, până când îl vom vedea aici. Îmi place Solana BTC. BTC-ul, dacă s-ar duce în 118-120 și a stat lateral, ar fi perfect, sau dacă ar face 130.000 și a stat lateral, ar fi perfecțiune. Total 3. Bine, Total 3. Uite, ăsta pot să-l consider un fake out aici. Sub nivelul ăsta de 954. Întrebarea e dacă mai face unul sub nivelul de 908. N-aș vrea neapărat, sincer. Arată binișor, cam asta era teoria că va face. Arată binișor aici. Însă cumva o să bate cap în cap cu ce am zis pe ETH mai devreme, având în vedere că ăsta pot să-l consider cât de cât un fake out aici. Da, cine știe, poate mai faci unul de genul ăsta și de-abia apoi reiei regiunea superioară. Pentru altcoinuri, dacă ne uităm la Wall Street Cheat Sheet imediat, aici e destul de clar pe unde am fi. Țineți cont că pe altcoinuri lucrurile se întâmplă mai rapid. Am fi regiunea de depression și ar urma un disbelief aici, în regiunea asta. Și apoi în 3 luni ți-ar face, 2-3 luni ți-ar face toată mutarea asta. De aici, altcoinurile. Okay. Mult mai rapid decât ETH, mult mai rapid decât Bitcoin la nivel de ciclicitate pe Wall Street și cât de repede se derulează. Bun sau mun? Hai să mergem și la niște altcoinuri super chaturi, un live extraordinar, butonul de like îl găsiți aici, nici măcar n-am atins 1000, Bun. Ce all time high să fac? Ăsta e ultimul ciclu pe ETH. Asta crezi tu? O să ai o surpriză când o să te rezești cu Ethereum la 20.000 în ciclul din 2030. Doamne ferește, cum 20.000 pentru un Ethereum? Numărul vânzătorilor de locuințe din SUA a depășit numărul cumpărătorilor cu 500 de cai. Este un motiv de îngrijorare? Ar putea, dar e mult prea mic momentan. Da, o încetinire. E o încetinire. Dar eu v-am zis, dacă Trump vrea să rezolve și să ducă acele yield-uri în jos la nivel cu câte împrumuți ca să iei o casă, nu poate să o facă numai dacă nu trebuie să facă un crash economic mare, major, o recesiune. Altfel nu poți să duci tu prețul la case unde vrei tu, cu tăieri de dobânzi. Tai dobândi, dar bine, mai durează încă un an ca să mai scadă acele lucruri, acele rate la care te împrumuți pentru a lua o locuință. Nu e chiar așa cum crede el din Pix. Cel mai rapid ar fi un crash mare. Ți le rezolvă pe toate. E pansamentul de care ai nevoie și poate asta și vrea, dar nu reușește momentan și nu știu dacă o să reușească momentan. Bun, BRICS to discuss joint response to President Trump tariffs. Mi-e și frică, domnule, vine BRICS-ul, vine Carixul, vine BRICS-ul, mi-e frică de mordă BRICS. BRICS, Trix, Nix, ce să facă mă BRICS-ul? N-au ce să facă, n-au unitate, monedelor vai mama lor, ce să facă BRICS-ul? Să facă un crix asta. Waits getting involved in New York City Mayor race, ok. Vrea să bage Trump la New York. Trump care a zis că poate va mai candida. Ce să mai candidezi, mă, că nu mai poți. Aia în final că n-ar mai vrea. Trump intends to meet in person with Putin of Russia as soon as next week. Ia auzi, mă. Se întâlnește Putin cu Trumpănel. Păi, e aproape. E aproape semnătura. E aproape. Trump to follow up with meeting Zelensky. S-a întâlnit azi cu Zelensky. Trump plans to meet with Putin as soon as possible. Am înțeles. Unde? Până în Arabia Saudită, pe acolo. În Dubai, că în altă parte, în zonele alea. Că în altă parte nu prea unde să întâlnesc. În China, poate. În China ar putea. Ar fi un liant bun.
Bun, hai să mergem mai departe. Like, îl găsiți aici, like-ul și toate linkurile și dealurile necesare le aveți aici, dealuri bune le găsiți aici în secțiunea asta de jos, plus tot ce vreți aici în materie de Instagram, Twitter, TikTok, aveți și TikTok aici, da, și un follow acolo că știu că stați pe TikTok. Telegramul puteți găsi și aici în descriere. Bun, unde am rămas? Ce am zis că facem mai departe? Ne uităm un pic și la altcoin-uri, nu? Ne uităm un pic și la altcoin-uri, să vedem ce se întâmplă și acolo. Sincer, crezi că vine prima tăiere acum în septembrie? Da, hai să ne uităm. Cred că totuși vor mai avea oscilații acest CME Watch Tool după inflație și după următoarele zone, dar cred că da. Cred că da. 95.1. Doar 4,9% pentru o tăiere de 25 de puncte de bază. Acum e posibil Jerome Powell să taie chiar și 50 de puncte de bază. Rămâne de văzut ce se va întâmpla până atunci. Momentan pare că avem 25 de puncte de bază aici, tăiere. Momentan, 95%. Da, țineți minte analiza din Prezi, uite vă mai arăt o dată, pe care am făcut-o înainte și v-am dat timeline-ul în care pare că merge la virgulă momentan și la nivel de cum s-au evoluat piețele după FOMC, dar și faptul că vine acea tăiere. Uite, ne uităm aici 2 secunde să văd eu unde era timeline, da. Uite, eram aici pe timeline, deci am zis așa, 30 iulie dobânda 4,5, da, a rămas august, pauză, nu avem FOMC, 20 august, FOMC minutes, posibil să vedem pe cei doi de la Fed, Waller și Bauman că au votat împotrivă, deja am văzut asta dinainte de FOMC. Avem simpozion Jackson Hole 21-23 august, unde Jerome să fie prezent și de obicei de indicii de schimbare de direcție a politicii monetare, ceea ce cred că o să fac. 17 septembrie ședința Fed. Concluzie. Azi nu va da indicii de tăiere, probabil va face asta la Jackson Hole pe 21-23. Asta poate aduce ca piețele să meargă în lateral până pe 15 august și vom și în lateral și în jos și în sus spre final de august până pe 17 septembrie. ETH all-time high sau 4500. Ok? Bun, deci rămâne timeline-ul. Rămâne domnișoarelor, doamnelor, rămâne timeline-ul respectiv pentru asta. Bun, noi să vedem super chatele, dacă avem niște super chate aici și imediat mai închem și live-ul, nu? Mai e ceva aici? Nu, nimic. Doar asta cu BRICS. BRICS care de la BRICS. Ce să facă BRICS? Ce să facă mă BRICS? N-are ce să facă, să pună ei cu Statele Unite. Hai să vedem ce super chaturi au fost aici și imediat le luăm la rând. Dacă aveți acum în următoarele 50 minute și apoi facem și analize individuale pe altcoinuri. Bun, am răspuns la asta, Diusi. De ce crezi că totul e la Jerome și ce se întâmplă cu ce scriu americanii în rapoartele astea? Nu cred că în 2017, când ai cumpărat BTC, când ai la asta, ne întoarcem la ceva serios, grafice poate. Păi, ți-am zis, Diusi, ți-am explicat. Nu poți să te mai uiți. E ca și cum ne-am întoarce acum la cai, înțelegi? Adică, bă, ce? Tu când erai în 2000, făceai cai cu căruță. Acum, de ce mergi cu mașina? Păi, s-au mai schimbat niște lucruri între timp. Bun. Deci îi dau dreptate lui Diusi. Ok, am înțeles, dar ce raționament? Zi-mi raționamentul. Bitcoin s-a schimbat, ecosistemul s-a schimbat, noi ne-am schimbat, felul cum vedem piețele s-a schimbat de criptomonede. Am evoluat în materie de cum sunt privite piețele de criptomonede. N-ai cum să zici că nu poți să te uiți la asta. Contează destul de mult macro. Din păcate, fericire, cum vrei să-i zici. Dar vă respect opiniile, dar eu v-am dat și argumentele. Bun, locuiesc în Jackson Hole, o să-l urmez pe Jerome Powell să-i dau un bilețel. Da, dă-i un bilețel să-i spui să intre pe live-uri, că sigur poate să învețe și el ceva. Glumeze, sigur, Jerome Powell este o somitat, nu putem să ne punem cu el. Cred că știu cum se termină cu Jerome, va tăia prea târziu și va fi recesiune. Am prins următoarele... Păi, da, îți dai seama că va tăia prea târziu. Acum, nu știu, rămâne de văzut dacă taie în septembrie și cât taie. Dar Fed-ul de obicei taie prea târziu. Prea târziu, deoarece nu-și asumă anumite reacții. Poți să iei istoria Fed-ului. Dar totuși, până acum Jerome Powell nu poți să zici că s-a mișcat rău. Nu s-a mișcat rău. A ținut economia exact unde a trebuit. Piețele sunt la all-time high. Deci a făcut lucruri bune. Numai că, la un moment dat, e inevitabil. Te lovește tsunami. Oricum ai da-o, ok? La nivel de politică monetară. Poți să amâni, cum a făcut Jerome Powell. Adică a luat lucruri bune, a făcut lucruri bune.
când a ridicat dobânzile, când le-a ținut, poate la un moment dat a mai făcut și niște chestii politice, că le-a scăzut poate că nu trebuia și acum le-a ținut sus când nu trebuia, dar da, mai sunt, dar în final, dacă e să observi toată activitatea lui Jerome, foarte bună, foarte bună. Am o poziție pe VIX la buy. Deci cum crezi că... am o poziție pe VIX la buy. Deci cum crezi că mai ajunge undeva pe la 22, căci acolo trebuie să închid ca să fiu pe plus. Pe VIX ce? La ce? Opțiuni? La ce ai? Exact. Să-mi iau de o grijă. Bun. Hai să ne uităm la VIX. Ce tip de poziție ai? N-ai explicat total. Și după cum văd, nici tu nu știi ce ai luat. Și nici n-ar trebui să iei la VIX. Dar VIX a atins 21 aici. De ce nu te-ai gândit la 21 când a atins 21 să închizi break-even? La ce te-ai gândit aici? Să duce mai sus? Din zona asta? Poți să mai ai o șansă la VIX să crească în inflație săptămâna viitoare. Dar aici VIX-ul, teoria e că va atinge 13 înainte să ducă în 29. Adică asta e teoria, poți să te uiți din trecut. Bam, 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 mai urcat un pic, dar ulterior a atins regiunea asta de aici de 13 înainte să-ți urce peste regiunea respectivă. Okay? Ai o șansă săptămâna viitoare, dar eu zic că, având în vedere că nu știi ce faci cu poziția aia, când îl vezi peste 22-23, mai ales peste 23, în range-ul ăsta vrei să închizi poziția. Okay? E greu la VIX să aproximezi, că aici te vorbești de volatilitate. Era ușor aici să aproximezi, de exemplu. Volatilitatea va pica, va s-a dus în regiunea asta. Și aici, în secțiunile astea superioare, era ușor să mai aproximezi pe opțiuni, dacă te gândeai. Dar nivelurile astea, complicat. Vrei să aștepți poziționări aici, la 12, la 11 gen, dacă vrei să iei regiunile astea pentru buy. Sau vrei să shortezi peste 29, adică vrei să iei poziții inverse în regiunea asta. Aici ești într-un mijloc lateral, adică nu mi se pare relevant poziționat pe volatilitate. Dacă poziționezi aici pe volatilitate, că o să crească, clar că tu zici că săptămâna viitoare va fi nasol la inflație. E posibil săptămâna viitoare să-ți dea această opțiune aici. Dacă nu vine la inflație, nu cred că mai vine. Okay? Atât pot să zic la VIX. Bun. Săptămâna viitoare ai o șansă la 22, ca să fiu destul de clar. Travel Forever, mersi pentru 10 lire sterline. O analiză pe render, nivele de luat profit cu timeline. Cheers. Hai să nu uităm. Timeline-ul pentru profitabilitate, pentru a lua profit, e până în mai 2026. Poate fi mai devreme, dar e de acum până în mai 2026. Render. Am și eu ceva render în continuare, nu l-am vândut pe tot. La render. Hai să ne uităm pe daily render. Bun, ăsta a urcat în momentele în care piața nu performa prea tare. A făcut all-time high aici la 13, aici s-a făcut minim în urcare. Eu o să-l vând aproape pe tot dacă îl văd înapoi peste 5.2, dacă îl văd înapoi în 6. Pe ăsta pe render. Mai pot să fac un all-time high? Mai poate, orice e posibil aici, da? Și că am jucat povestea, plus volumele sunt mici. Nu-mi place așa mult. Poate n-am intrat noi pe ce trebuie, ia să nu uităm. Render. Bun, am deschis la 19.36, dar mă mănâncă comisioanele. Nu știu pe ce tranzacționezi la VIX. VIX scade, cresc indicii. Momentan scade, dar eu zic că are o șansă săptămâna viitoare să închide la un 20 ceva. La inflație. Bun. Ai avut șansa să închizi. Ai avut șansa, ți-a dat acea oportunitate. Nu știu ce n-ai făcut-o. Bun, 3.59 aici pentru render, slăbuț, trendul nu este prea grozav aici, sincer să zic la render, ia să dăm corecție. 79%, e posibil și asta, iar volumele sunt mici, nerelevante. Binișor, posibil să vină până în 7, dar aici aș vinde eu, probabil 70% o să fiu out la 7, aici deoarece posibil să-ți facă minim în urcare aici. Ca și timeline de vânzare până în mai 2026. Eu aș începe vânzarea de la 7 până dacă mai repet o dată 10, peste 10 aș vinde din nou cu 2 mâini. Așa își vește render. Cam asta la render. Deci termen scurt ar trebui să urce. Bun, sau Daniel, am o poziție cu 2x pe Bake din 0.84, nu a funcționat stopul. Cum adică nu a funcționat stopul? O analiză, nu a funcționat stopul. Așa se zice când poate
N-ai pus stopul sau ai uitat să pui stopul sau ceva, nu știu cum, adică n-a funcționat stopul. L-ai pus la ce? Nu l-ai pus pe market sau ce? Adică o analiză unde se închide și dacă ar putea ajunge spre 0,083, ce faci tu? Deci ai din 0,084, ai zici. La bake, ai zis bake. Bake. Bun. Bake. Ia să vedem. Nu cred că n-a funcționat stopul, cred că n-ai vrut tu să funcționeze stopul aici, la bake. Dacă ne uităm, deci aici că e 004, o analiză unde să închici dacă ar mai putea ajunge spre 003. Momentan e 0082 aici, arată bine pe termen scurt. Arată bine pe termen scurt. Cred că se va întoarce, după cum arată momentan, și va testa zonele astea. Va atinge probabil 009 și probabil se va da oportunitatea să închizi aici. E ăsta bottom pentru bake? Hai să ne uităm un pic. Ar putea fi, având în vedere aceste volume destul de mari, ar putea fi. Acum, ce aș face eu în locul tău pe această poziție? Aș pune stopul ăla. Ok. Aș pune stopul ăla probabil sub nivelul ăsta de 0074 sau nu știu, sub această zonă de aici. Sub zona asta, dacă îmi ți-a mers stopul 007 l-aș adăuga. Aia e, vine, lovește, nu? Așa. Și dacă ar urca în 009 aici, aș transforma poziția asta într-una de swing. Ce înseamnă? Adică aș pune stop loss la entry în 0083 aici. Și l-aș lăsa. L-aș lăsa să duc. Asta să duc. Dacă se duce aici, poate ia un 14 cenți. Dacă se duce aici, poate ia un 21 de cenți. Sunt șanse? Sunt. A zice, având în vedere că am mai făcut asta. Am făcut mutări de genul ăsta, acest bec. Deci explicat simplu. Acum, clar, nu te cunosc, nu știu ce riscai, nu e sfat financiar, asta aș face eu în locul tău. În primul și în primul rând, aș face să meargă stopul ăla. În primul rând, ok? Și în al doilea rând, aș vedea un target în 009 și apoi aș pune un break-even. Și l-aș lăsa. Bun, mai departe. O analiză grafic ICP-ul. Facem ICP-ul, ICP-USD-ul. Ia să ne uităm la ICP-ul. Ce părere despre cake și de target va avea? Ne uităm și la cake imediat. Ne uităm și la cake, ne-am uitat la bake, facem și burger, facem și ce vreți voi. Bun. Hai să ne uităm aici. Deci ICP-ul. ICP-ul deja a avut aici o urcare dacă ne uităm până nivelul de 20. Da? Ziceam oricum, țineți minte, ăsta era targetul. Din zonele astea de aici de 58 ziceam, sub 10 probabil va fi bottom. A venit, a făcut bormă 21. Greedy, n-ați luat probabil nimic de pe masă. Partea bună acum e că vine și îți face minim în urcare aici, acest ICP. Și ulterior posibil să vină înapoi aici. Poate 16, poate 23, poate 37. Habar n-am. Eu cred că asta nu va trece 37 vreodată. Deci dacă îl vezi din nou în zone superioare, sell, sell, sell. Exact cum am zis data trecută. Sell, sell, sell. Okay? Același lucru și data asta. Dar arată binișor de un bottom, un minim în care e posibil să-l vezi culminând cu range-urile astea de aici, deoarece ai la un macro bottom aici în ceea ce privește acest ICP pe weekly. E posibil din nou să te zone superioare. Bun. Altceva mai e sau dăm de la noi analize? Dăm de la noi analize. Ăsta a fost, cred că, ultimul. Sper că n-am ratat ceva. Am zis că facem cake și apoi Solana și apoi altele. Hai să ne uităm la cake. 4% pe cake. 4% pe cake, arată bine cake aici de bottom. Cred că am vorbit și data trecută de el, este? Ia. Da. Arată bine bottom-ul ăsta pe cake aici. Arată bine pentru un target înapoi în 5.30. Nu știu dacă va mai putea mai sus de atât acest cake. Etena Balena 0.59. Bine asta. Dacă ne uităm aici, în continuare ok, atât timp cât ține 0.48 de cenți. Am mai făcut analiza pe Etena, atât timp cât ține nivelul ăsta, ulterior ar trebui să testez 1.06 aici pentru Etena. Dublu bottom, dublu top, probabil din nou în regiunea asta, o dată cere ei 0.48 ca suport, targetul ulterior este 0.82 și apoi 1.05 pentru Etena. Se ține bine în continuare, plus că Etena e ceea ce vrei, companie care, din profitabilitatea pe care o face, cumpără token. Buyback. Vrei asta în cripto. Eu vorbeam de asta de multă vreme. De exemplu, mă luam de Filecoin, care are profitabilitate și nu bagă nimic în token. Păi ce facem?
volumele bune, toate bune, îmi place. Chestiunea de timp probabil când va atinge din nou 1 pentru Etena. Sunt poziționat, am Etena. Avem. La nivel de EMA să țin 21 EMA, bine. Atâta timp ține nivelul ăsta, nu poți fi bearish pe ea. Doar sub 21 EMA, atunci putem fi bearish pe Etena. Momentan ți-a venit, ți-a testat de mai multe ori 9 care îți dă trendul macro. Acum îți dă trendul un pic intermediar, bine, în continuare. Acum dacă un daily închide peste 0.61, probabil din nou vei vedea direct 0.82. Bine. Bine, se mișcă bine. Solana, bine și Solana aici, bine și Solana, și Solenza bine aici, minimum care, posibil să se din nou 258 mai devreme sau mai târziu, la weekly în continuare nu e rău, la Solana am teorie că asta e distribuție Wyckofiană, că se vorbește în jargon, distribuție Wyckofiană de genul ăsta. Nu știu, o să vând peste all time high ce a mai rămas pentru Solana, dar e posibil să fie o Wyckofiană de asta nebună. Bun. Arată scam gold. Multe altcoin-uri arată scam. Dar dacă ne uităm la e-gold, singurul marketing e prețul. Aici, Candelasima, atât de aproape, totuși atât de departe. Arată bine în continuare ca bottom, formațiunea de bottom aici. Minim în urcare de aici. În continuare mențin 22-25 pentru acest e-gold, dar cel mai bun ar fi asta. Mamă, mă pui Thomas pentru 10 ron, din care YouTube-ul mi-a 40%, adică mai rămân cu 6, mă pui să intru pe Dildo pe Dex Screener. Bun. Poate îmi dă alte rezultate dacă scriu Dildo. Bun. Hai să vedem. Deci dacă nu e ceva wow, mănânc masa asta. Bun. Hai să vedem pe Dex Screener. Wow! Ăsta e? Pentru ăsta am intrat? Ce să-i facem? Să-l resuscităm sau? Ce să-i facem? Zi tu ce să-i facem. Îl resuscităm sau ce să-i facem? Dacă ăsta e. Că altceva nu văd aici. Ăsta o fi. Dildo Solana. Na. Iete. S-a dus Dildo, acum e invers. Ce să zic de el? N-am ce. Bun. N-am ce, adică pump and dump și mai departe vedem dacă își mai revine vreodată. O analiză zic că aș vrea să dublez monedele. O analiză graficului versus Pengu. Ca și listare ZK versus Pengu e mult mai mică și supply ar putea repeta Pengu. Hai să ne uităm la ZK. ZK USD. Diferența probabil o știi. Asta a făcut minim față de entry. Dacă ne uităm aici. Ieti. Vezi? Dar tot bottom miroase. Numai că la Pengu a avut o urcare mai mare, o corecție și pe urmă mai departe. Asta cât a corectat? Ia să ne uităm. 87%. Dacă mergem pe ăsta, pe Pengu aici, cât a corectat? Posibil să fi corectat chiar mai mult. Dacă ne uităm din topul ăsta. Da, 94%. Ăsta a corectat mai puțin? S-a dus în 36, s-a corectat mai puțin de aici, din topul ăsta în 31. A corectat 87%, mai puțin. Da. Ce nu-mi place, sunt volumele, dar volumele pot veni. Ce-mi place este asta. Inverse, head and shoulders, te-l speli cu el pe cap, dar la nivel de zonă, bun. Probabil vei vedea din nou 008, 10, 15. Rămâne aceeași manevră aici pentru ZK și vedem mai departe ce se întâmplă pe el. Dar arată bine. Ioan, mersi de 9,99, apreciez, dar poate lăsai și ceva, nu știu. Salutare Daniel Niță, ești fraier Daniel Niță, te pup Daniel Niță, orice, nu știu. Bun. Pe ETH, era ce? Era pe ETH? Nu, Solana ETH. Deci era un alt dildo. Păi, am înțeles, dildo pe ETH, deci sunt mai multe dildouri, înțelegeți? Green dildo ăsta e sau care? Nu știu, ce preț are? Ce preț are? Asta zic. E green dildo coin? Sau ăsta? Ăsta e?
Ăsta e? Băi, văd că multă lume știe asta, nu știu de ce. Asta arată cât de cât decent, dar putem să ne bazăm pe el, pe 4 ore listat pe 28 iulie? N-avem. Semințe poate, da. Dacă îl prindeam aici, probabil. Dar ce să analizez la el? Ce să analizez la el, având în vedere că arată așa? Nu prea. Mersi, Ioan. Zice Ioan, ești bine, Daniel Niță. Deci dacă ăsta arată mai bine, măcar nu s-a dus la 0. Deci pe 24 de ore 52% aici. Dar intrările ar fi din nou 00032, 0002, regiunea asta de aici. Ar fi. Ok. Pentru el. Dar arată bine, posibil să continue aici, la un moment dat un pic mai sus. Bun, mai departe. Deci l-am făcut și pe dildo. Mergem mai departe. Deci ăsta zic că îmi place în continuare. Pare predispus la niște urcări în regiunile superioare. Vreau să văd un pic daily pe EMA-uri, ce ne zice. Trebuie să urce peste un 006, neapărat. Teta facem. Nu mă mai identific cu numele CryptoRo, mă numesc Daniel Niță. Daniel Niță, Cripto România. Bun. Hai să vedem mai departe. Deci, Teta. Bun, Teta. Dacă ne dăm 0,77 aici pentru Teta. Teta. La fel, același grafic, zic. Bam, te speli cu el pe cap. Probabil înapoi în 1.39 mai devreme sau mai târziu. În primă fază probabil undeva spre 0.83, 1.04 și probabil mai sus. Același lucru pare. Că vreau să fac aceeași mutare ca aici. Bam, bof. Cam același lucru. Bun, LTC face all-time high. Triplu top sau un mic all-time high. Cam asta ar fi. Triplu top sau un mic all-time high. Zice că odată ce atinge 232-296 e papa, la revedere. Da, Green Dildo Coin arată bine. Nu pe son. Da, ne-am uitat mai devreme criss-cross la el. Uite la aici, l-am oprit că na. Era prea dildo verde. Arată bine, ne-am uitat mai devreme. Nu știu, posibil să... o sceptică faci cu mine. Te bag sub masă la sceptică. Bun. Mai departe. Aptos sau Manta? Hai să suntem la un Amptos. APT, USD și apoi ne mai uităm și la unele mai interesante înainte să ieșim. Ce părere de un posibil top și bear market de aici? Orice este posibil, desigur, dar pare că nu sunt toate piesele din domino. Trebuie să ai acel price-in înainte de tăieri și apoi putem vorbi de un top. Nu face sens încă, dar nu suntem departe, după cum am explicat. Ethereum n-a făcut all-time high, sunt câteva piese din puzzle care nu s-au petrecut încă pentru a vedea un top. 4.25 pentru Aptos, zona de jos. Probabil ăsta va face din nou urcare în 6, probabil ulterior 9 și apoi probabil 9, 15. Nu știu dacă se duce mai sus de atât, vedem. Ștefan, mersi pentru 9 lire 99 și ai zis imediat să mă uit să văd ce ai zis. Ia. Ce ai zis? Ce părere de Pepe? S-a ținut foarte bine pe corecțiile astea și ce părere despre XRP? Poate în următorii 2 ani poate să ducă la 10 ori sau mai sus? Poate, dar eu zic că mai mult de 4-5 nu faci. Hai să începem cu XRP. Pe ciclul ăsta nu cred că face mai mult de 4-5 și nu știu dacă o să facă vreodată mai mult de 4-5, pentru că o să înceapă să vândă băieții ăia care dețin mare parte din acest supply de XRP. Momentan n-au vândut, dar e posibil în continuare să mai ai încă un leg up, tot un fel de mic Wyckoff aici, dar ai putea vedea un 4-5-5 aici pentru el și final 10 nu știu dacă atinge, nu cred. Iar la PP USD vând Golf 4, ia auziți, e cineva care vinde Golf 4. Pepe, da, s-a ținut în continuare bine și sperăm să vedem același lucru de la domnul Pepe, nume predestinat.
Dacă ne uităm la Pepe aici, da, să ținut binișor, probabil va mai încerca, după cum am mai zis, zonele astea de aici, superioare. Poate și chiar all-time high, dar va fi de vândut dacă va mai face unul. Ok? Dacă va mai face unul, va fi de vândut, ulterior probabil se va întoarce aici, la un moment dat. Mai mare ascensiune ar putea avea acest Pengu de aici. Adică am putea vedea Pengu în zonele superioare. Nu știu dacă s-a terminat încă corecția, dacă îmi reia un 4, atunci putem vedea. Te-am rugat și eu ceva. Ce ai zis? Păi nu știu ce ai zis, Ioane. Unde? Mai zi odată. Mai zi odată, vezi, au trecut comentariile. Ce ai zis? Ce m-ai rugat? Puteai să zici, Daniele, te-am rugat și eu ceva. 2 puncte. Și uite, acum ți-am văzut comentariu până când ajunge la tine iarăși. Polkadot. Dot. Facem și link imediat. Polkadot. Da, binișor. A avut aici un seller de ultimă zonă. Fake-out-ul ăsta probabil vei veni înapoi în 7, 9, 10. Poate cine știe chiar și nivelurile astea de care vorbeam, 23, 31. De aici. Binișor, Polkadot din regiunea asta, probabil 4,25 pe termen scurt și vedem de acolo. Tia, da. Cosmin, welcome to the moon, sir. Să te uiți un pic pe Sonic. Ok, ne uităm, bun. Ce zici de Grass? Ne uităm imediat la asta și la Arbitrum. Sonic, Grass, Arbitrum. Îmi place, Tia. Asta probabil vom vedea. Minim în urcare a ținut frumos nivelul ăsta de 1.56. Probabil asta vei vedea. 3-2 la un moment dat pentru Tia. Din nivelurile astea, sellerii nu prea mai sunt atât de mulți. Aici în sfârșit. Binișor. Rămâne aceeași analiză aici. Bun, Sonic. Fostul FTM, nu? Presupun că ăsta e. Parcă. Sonic 028 FTM USD. Ia. Da. Bun. Partea bună e că din nou ești în subsol pentru acest Sonic și probabil va face un Sonic în zona superioară de aici, cu minimele astea pe care ți-au ținut cât de cât. 0.63, te poți aștepta până în 0.94. Partea proastă e că nu știu dacă va mai face all-time high de data asta, cu toate că e trendul cât de cât de partea ta aici după reacumularea asta. E posibil să-ți facă, nu știu, 1, 5, 2 regiunea asta de aici, dar aș da sell mai rapid decât data trecută, adică să mai facă zona asta de aici. Partea bună din punctul meu de vedere e că probabil asta e o formațiune de bottom aici pentru Sonic. Vreau să confirm și pe RSI. RSI în continuare să chinuie aici. Nu e încă hotărât, nici MACD-ul în continuare nu e hotărât. Mai poate să vină încă o incursiune pe week-ul ăsta la 0.22, iar mai putea înainte ca să facă bottom. Dar îmi place daily-ul. Daily-ul pare că menține frumos un 0.26, de asta cred că vei încerca zonele superioare de aici pe el. Dar nu te aștept la prea multe de la FTM. Adică mai mult gen de zona asta de 1.4, 2, nu cred. Că vom vedea. Bun, am zis că facem Grass. Grass, nu, ăsta e bun de shortat. La bounce-uri, dacă se întoarce pe aici, nu știu, pe 0.98 poate. Dar, desigur, cu stop. Până în regiunile astea. Mă interesează aici să facă același lucru ce a făcut Pengu. Adică să corecteze spre zonele și m-ar interesa. Uite, un minus 82, aici ar fi un minus 94. Să întoarcă spre zonele astea de aici. Și apoi putem vorbi de el. Berry și în continuare, ți-a spart trendul. Asta. Dacă ne uităm la Ordi, pare mult mai bun. De exemplu, ca poziționare Ordi aici. Deoarece probabil va veni în $25. Ordi 1 sexy aici, în regiunea asta. Minim care pe Ordi. Frumos. Pit, la fel, sexy. Din range-ul ăsta jos, minim care probabil vei vedea regiunea asta superioară. Grass nu. Walrus nu. Vezi, a încercat seller aici. La fel aici vreau să-l văd. Deep, mai binișor aici ca poziționare decât restul. Pengu la fel, binișor și ăsta. Bun. Mai departe, salutare, cum va performa ENA? Depășește unul din punctul meu de vedere, da, Grumpy Pants, ne uitam mai devreme la el. Atâta timp cât ține zona de 50 de cenți, următorul nivel e 82 de cenți și apoi $1. În normal ar trebui.
Rămâne zic leader in real world. Astăzi te pup, așa pare momentan. Rămâne lider în zona respectivă. Mai e desigur Ondo, care e mai interesant. Dar da, îmi place. Îmi place în continuare Zâcău și cred că și piața la un moment dat va observa asta. Dar și Ondo arată binișor aici. Probabil va veni înapoi spre 1.27. Moneze pe CRV și pe SEI, care ar fi niște targeturi realiste. Hai să vedem SEI. Nu mai lăsați super chat-uri că nu le mai fac. Ieșim 3 ore deja aici. Bun. Abonați-vă în Patreon. Mâine facem 2 ore. Ce vreți voi, lăsați comentarii în zona respectivă. Și vă luați și value și mai bun. Bun, 0.27 până în 0.44. Da, atât timp cât ține nivelul ăsta, probabil ăsta va veni în 0.44, 0.48 aici. Continuare binișor. Problema vine aici, la nivelul ăsta de trend din 0.48 pentru SEI. Continuare binișor aici pentru SEI. Dacă ne uităm și la RSI, bine, în continuare. Bine, probabil minim, probabil vei vedea măcar regiunea asta. Și vedem dacă pe urmă SEI atinge și el $1. Vorbim când atinge 55, vedem reacția de acolo. La fel și CRV-ul arată bine, minime în urcare, pare chestiune de timp până când vom vedea 1.26, 1.5 pentru CRV, arată bine și apoi probabil nivelul de 2.79, binișor și CRV-ul aici. Bun, mai e ceva, A1X, A-Inex, să vedem dacă își revine sau moare. 0026 pare că are urcare aici sau măcar încearcă o formațiune de dublu subsol aici. Interesant ăsta, numai dacă ar putea să reia 3 cenți sau 0, nu știu măcar 3 cenți 0029, ca apoi să vedem zonele superioare. Dar încearcă ceva aici, dar vrem să vedem că poate să ridice peste nivelul ăla. Bun. STRK Starknet. Starknet și Arbitrum și-am ieșit. A fost o seară superbă. Mai slab decât, ca și trend, mai slab un pic decât ZK, dar și ăsta pare într-o formațiune bottom aici. Ulterior probabil 0.2 pentru STRK și apoi probabil 0.44, 0.65. Și RB și-am ieșit. RB am ieșit și vedem ce se mai întâmplă. Dacă se întâmplă ceva, facem live și duminică. Între timp mai țineți ochii, mai fac poate un video, un short, ceva de genul ăsta pe canal. De asta, dacă nu sunteți subscriber și n-ați apăsat clopoțelul, ar trebui. Arbitru mult mai bun, din punctul meu de vedere aici, la fel, mult mai bun. Chiar dacă termen scurt pare un pic sub presiune, chiar dacă retestează până aici, gen 0.33, tot ulterior probabil va veni în zona superioară. Bun, cam atât pentru astăzi, domnilor, domnișoarelor, doamnelor. Buton de like l-aveți aici, am atins aproape 1000. Vă respect și pe cei din reluare care vă uitați la acest live, sau dacă reluați și ați atins nivelul ăsta de 3 ore și 4 minute, apăsați like-ul și desigur lăsați un comentariu să-mi spuneți ce părere aveți despre toate subiectele pe care le-am discutat până acum. O să aveți și timestamp și o să le vedeți pe fiecare în parte. Am discutat despre multe lucruri pe acest live, deci dacă aveți opinii, chiar și cei de pe chat, de aici, de pe live, lăsați-le după în comentarii pentru a putea discuta. Noi ne auzim cel mai probabil săptămâna viitoare sau duminică, posibil și duminică să facem live dacă se întâmplă ceva, dacă vedem piețele în cădere sau corecții sau ceva, știri bombă vin, facem și live duminică. Dacă e cerere mare, facem live fiecare duminică, dar poate e mai bine să vin cu un video duminică luni de 15 minute și pentru cei care preferă un content mai scurt, gen de 15 minute. Pică BTC-ul, vai. Da, în continuare nu sunt prea încrezător momentan. Mâine probabil, după cum am explicat mai devreme, probabil vom corecta din nivelul ăsta de aici. Pe urmă vedem dacă putem recupera un 116 sau de 118 până în inflație. Stay safe, much love, noapte bună România, noapte bună București sau oriunde ați fi. De exemplu, momentan sunt în Olanda, deși noapte bună Olanda, România deja ora 11:17 minute. Stay safe, much love.
banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.
colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year.